Am iubit un geniu. L-am iubit nu cu blândețea unei femei cu minți, ci cu toată arderea unei ființe care știa că dragostea, când e adevărată, doare. L-am iubit cu sufletul meu sfâșiat între chemare și jertfă. Pe Emin l-am iubit în nopțile lui de febră, în zilele lui de tăcere, în scrisorile scrise cu neliniște și dor, în liniștea lui în care eu mă simțeam vie. Mă numea copila lui cu suflet curat, dar în privirea lui purta o tăcere în care parcă adunase suferințele unei lumi întregi. În el pulsa o minte care nu cunoștea odihna, un suflet care mergea mereu mai departe decât putea trupul să țină pasul. Îi scriam cu mâna tremurândă, cu inima expusă, ca într-un testament al iubirii care cere să fie auzită. El trăia cu încrâncenarea unui om născut pentru adevăr, iar eu îl iubeam cu dăruirea unei femei născute pentru el. Ne-am iubit fără să știm să ne avem. Am rămas adesea departe, fiecare în miezul durerii sale, dar cu aceeași dorință arzătoare de a ne regăsi. Nu l-am văzut în laurii poeziei și nici în gloria clădită după moarte. L-am cunoscut în suferințele lui tăcute, în zbuciumul minții, în noblețea cu care îndura nedreptatea și în clipele când, în singurătate, devenea cel mai viu dintre oameni. Dincolo de geniu, a fost un bărbat fragil, dar adevărat. Eu l-am iubit cu toată ființa, mai profund decât clipa, mai adânc decât viața însăși, iar viața, cu nedreptatea ei, nu ne-a îngăduit să fim fericiți, dar iubirea noastră rămâne, nesupusă timpului, neștirbită de moarte. Când am părăsit tihna sacră a bojdeucii lui Creangă, cu miros de fân proaspăt, cu pastrama fierbinte, cu râsul lui Ionică răsunând prin bârnele vechi, nu m-a alungat prietenia, ci sărăcia, frumusețea idilică a acelui loc pe care l-asemănam cu un Eden ce ne aparținea numai nouă, n-a putut ține piept frigului mai aspru al vieții. Mă ajunsese din urmă pe tăcute și mi-a șoptit că nu pot trăi astfel, oricât de curată mi-ar fi fost inima. Am plecat spre Iași, cu mintea rătăcind printre versuri neterminate, căutând un rost care să-mi permită să trăiesc fără a cerși. Era 1876 când am decis să plec de la Ionică. Nu aveam nimic. Junimea, ajutându-mă din nou, îmi găsise o slujbă umilă și prost plătită ca redactor, administrator și corector la o foaie numită Curierul de Iași. O gazetă de provincie aproape ignorată, pe care eu, în mândria mea, am numit-o, nu fără dispreț, Foaia Vitelor de Pripas. Și totuși, condeiul meu nu a tremurat. Pentru cei 100 de lei care s-au transformat în 150 mai târziu, la o masă simplă de redacție, cu foarfecele alături, lipeam fragmente de prin alte ziare, corectam rânduri pe hârtie pătată și scriam articole pe care niciodată nu le-am semnat cu numele meu. Am scris despre românii de pretutindeni, despre evreii pământeni, despre politica externă, despre raporturile României cu statele vecine, industrie și economie. Nimic cu adevărat compatibil cu sufletul meu. Aveam 27 de ani, o vârstă la care de obicei omul creator privește înainte cu speranță. Pentru mine era doar un haos al existenței. Stăteam într-o odaie, într-o casă sărăcăcioasă în fundul unei curți, de unde proprietarii mă dădeau afară când nu plăteam chiria la timp. Aici, viața mea își urma legile proprii. Când nu lucram la redacție, mă închideam în casă. Scriam sau visam. Eram complet absent din lumea înconjurătoare. Aveam un pat de fier cu vergi, o masă de brad, 2 scaune, o doniță cu capac și o cană cu apă. Trăiam și acum la fel ca atunci când eram copil. Unii spuneau că trăiesc în mizerie. Eu îi spuneam rusticitate. Din când în când venea o babă să dereticească prin odaie, însă rare ori o lăsam să intre în haosul meu, în care personal găseam plăcere. Aveam cărți risipite pe jos, albituri murdare după sobă, iar patul nu-l făceam niciodată. Apa din cofă devenea mlăștinoasă, iar pe alocuri se puteau vedea resturi din mâncarea frugală pe care o mâncam. Pâine cu nuci sau mere. Mă închideam în casă să-mi compun operele literare, fără să observ vreodată sau să mă deranjeze cojile de nuci,
și multele ghemotoace de hârtie împrăștiate în jurul meu. Munca mea născută din durere și visare m-a acapărat cu totul. Uneori, când veneau prieteni la mine, le observam reacțiile. Uneori, parcă se asfixiau în aerul greoi din încăpere. Îmi aduceau ce considerau că îmi lipsește. De asta, printre rufele mele murdare, deseori se găsea câte o batistă cu însemnele lui Bodnărescu sau ale doamnei Burlă. Dormeam încleștat. Mâncam cu o poftă animalică. Trăiam ca un mistreț, scurmând prin frunzele putrede ale singurătății. Așa eram. Și nu-mi păsa. Stăteam pe marginea patului meu sau la masă, absorbit de ideile mele. Nu trăiam în mizerie pentru că voiam, ci pentru că nu conta. Trupul meu era o anexă a minții. Și totuși de afară păream un boem. Mă vedeau pe străzi cu fața obosită, ascunsă în gulerul ridicat, hainele colbăite, nasturii lipsă, încălțările mustind de glod. Când mi se păreau prea strâmți pantalonii, trăgeam poalele redingotei gri peste ei. Mai târziu, m-am lăsat înduplecat de creangă și mi-am făcut haine groase de șiac moldovenesc. Îmbrăcat așa, păream o piatră de hotar, bătută de ploi. Cu părul lung dat pe spate, mușcându-mi mustața, treceam agale spre copou sau spre sărărie, absent față de lumea înconjurătoare, prezent în gândurile mele, reflectând mereu la articolele pe care urma să le scriu. Deși nevoile mele materiale erau mici, viața pe care o duceam în Iași nu era deloc pe placul meu. Mă apăsa nesiguranța, munca searbădă îmi răpea timpul de studiu și, mai ales, simțeam lipsa mijloacelor de a-mi procura instrumentele necesare muncii intelectuale. Aveam o sete de independență economică și morală, o neliniște mocnită ce mă făcea să nu accept compromisuri. Răbdam, dar nu uitam. A fost acest zbucium al firii mele ceea ce a dus, curând, la un conflict cu domnul Mircea, directorul Tipografiei Naționale, unde se tipărea Curierul de Iași. Mircea, legat prin interese profesionale de domnul Pastia, primarul orașului, m-a rugat să scriu un articol de apărare pentru acesta, atacat într-o foaie locală. N-am putut. Nu-l cunoșteam pe omul acela. Nu mă cunoștea nici el pe mine. Cum să-mi pun semnătura pe o judecată pe care nu o împărtășeam? Când Mircea mi-a propus să semnez un text scris de el, i-am răspuns cu o furie rece. Nu doresc ca stilul unui om care nu știe să lege două vorbe să treacă drept stilul meu. Nu vreau să fiu amestecat într-o troacă cu oricine. Eu nu semnez greșelile unui avocat de mâna a treia. Consecința? Mi s-a cerut să părăsesc redacția gazetei. Marele București mă aștepta ca pe un fiu rătăcitor. Începea o altă etapă, mai rece, mai lucidă, dar mai zbuciumată. Am ajuns în capitală cu o inimă grea și haine vechi, în căutarea unui mijloc prin care să-mi câștig pâinea. M-am adăpostit o vreme în curtea mănăstirii Caimata. Slavici mi-a căutat imediat o altă locuință. Pe o uliță ascunsă, dar aproape de centru, în strada Speranței, am găsit o căsuță cu pridvor de lemn, 2 odăi, o tindă și o bucătărie. Era un bordei sărăcăcios, dar semăna cumva cu Bojdeuca lui Creangă. Avea chiar și o babă care, din când în când, îmi mai aducea aminte că există apă și săpun. Tot Slavici m-a dus la redacția Timpului, care se afla la parterul Palatului Dacia, pe podul Mogoșoaiei, colț cu lipscani, 2 saloane mari și o anticameră pentru servitori. Acolo, în aerul greu de tutun și hârtii împrăștiate, i-am cunoscut pe Grandea, pe Scipione Bădescu, pe Roneti Roman și l-am reîntâlnit pe Caragiale. În spatele meselor lungi, printre ziare și manuscrise, aveam să-mi petrec anii cei mai grei, dar și cei mai rodnici. În cei 6 ani petrecuți la București, mi-am purtat lăzile cu manuscrise și mobilele sărăcăcioase dintr-un colț de oraș în altul, mereu în căutarea unei odăi tăcute. Nu-mi păsa de confort, voiam doar liniște, cărțile mele și hârtiile neterminate. Pe 9 polițe de brad îmi așezasem cărțile, lungi de 4 metri, pline de idei strânse ca niște oase în mormânt. Hârtiile,
în cufere, masa era din brad, patul din fier cu vergi. Mă închideam în casă și scriam. Încuiam ușa, ca să nu vină baba de reticătoare și să-mi strice ordinea gândurilor. Dezordinea mea era sanctuar. Mirosea a cerneală uscată, a gânduri arse, a visuri neterminate. Plăteam chiria în avans, să nu-mi răvășească cineva bunul cel mai de preț, liniștea. Acolo, în acele odăi, s-a dus o bună parte din viața mea. Nu pentru glorie, nu pentru laudă, ci pentru că nu știam altfel să fiu. Munca mea nu avea martori, dar fiecare cuvânt pus pe hârtie îmi salva, pentru o clipă, sufletul din prăpastie. Prietenii, neliniștiți de starea în care mă aflam mai tot timpul, încercau să-mi vină în ajutor. Mite Kremniț, pe care o cunoscusem cu ceva vreme în urmă, mi-a propus o cameră în schimbul lecțiilor de limba română. Nu am putut. Cum aș fi putut să o las să vadă mizeria în care trăiam? Mizeria nu era doar în haine, ci în tot ce atingeam. Odată când am plecat din București, Maiorescu, binevoitor și meticulos, a poruncit să mi se aducă totul acasă la el. Îmi aranjase o odaie curată, luminoasă, în casa lui de pe strada Herăstrău, special pentru mine. Am stat 2 săptămâni. Nu mai mult. Nu puteam respira între mesele regulate, între covoare, între pretenții. Nu suportam să-mi controleze cineva existența. Aici trebuia să am grijă de înfățișare, de haine, iar eu, cu cămășile mele vechi și bocancii adesea murdari, mă simțeam scârbit de obligația păstrării aparențelor. Maiorescu trăia pe o culme la care eu nu mai puteam urca. M-am întors în strada Speranței. Apoi, pe la 1879, un prieten mă găsea mutat în Calea Victoriei, 107, lângă Ministerul Finanțelor. În vara lui 1881, când tatăl meu a venit la București, locuiam pe strada Enei, într-o odaie mucegăită, cu scară de lemn și coridor întunecat. Din nou, aceeași poveste. În 1882, când îmi trecuse prin minte să mă însor cu Veronica, mi-am luat o casă cu 2 camere, cu intrare separată, în strada Buzești, numărul 5. Făcusem chiar consiliu cu doamna Slavici. Dar casa era umedă, nepotrivită. Ea n-ar fi fost fericită acolo. Și n-a venit. Nici nunta nu s-a mai făcut. Dar asta este o altă poveste. Apoi m-a luat Slavici la el acasă, în chirie, pe podul Mogoșoaiei, aproape de Biserica Albă. Odaia mea era mare, cu pat simplu, rafturi de cărți, masă de brad. Într-un colț, un lighean de pământ, mașina de cafea, cufărul jupuit. Am stat și în strada Segmentului, într-un apartament gol, în 2 odăițe tenebroase, ale unui domn Chirițescu. Pereții, perdelele, toate respirau tăcere. Nimic nu venea din afară. Totul trăia doar în mine. În decembrie 1882 am locuit într-o căsuță veche din strada Știrbei Vodă. Apoi Slavici s-a mutat în Piața Amzei și m-a luat cu el. M-a suportat cu greu, pentru că, fie vorba între noi, nu eram ușor de suportat în agitația mea nesfârșită. Stând în odaia mea, lucrând, rupeam hârtie multă, mă zvârcoleam, citeam cu glas tare, însoțind lectura de gesturi și expresii zgomotoase, mai ales în timpul nopții. Mirosul, de spirit, denaturat, se întindea până pe hol, iar prin interstițiile ușii se putea vedea ieșind aburul gros făcut de mașina mea de cafea. Munceam, meditam astfel, în liniștea nopții, iar ziua dormeam deseori. Slavici era iritat. Bătea în perete, strigând să sting lumina și să mă culc. Stingeam lumina, așteptam să adoarmă, iar apoi aprindeam din nou lampa, continuându-mi ritualul. Ziua, când îmi părăseam bârlogul într-un final, Slavici găsea cocoloașe de hârtie peste tot și resturi de mâncare uitate de zile întregi în cutia mesei. Nu era acesta interesul meu. Scriam, mintea îmi era bântuită de ideile încastrate în versuri, dar relația noastră s-a înăsprit din cauza asta. Toate camerele în care am locuit erau mai degrabă cuiburi abandonate. Le tratam ca pe niște depozite unde îmi țineam cărțile. Multe se pierduseră prin transporturi, altele le împrumutasem cu inima grea, lui Tictin, lui Gaster. Mă înnebunea când nu mi se înapoiau. Volumul
litera, marginea scrisă, toate mi-aparțineau cu o disperare nefirească. Mi-am spus, într-o zi, că îmi voi lua un dulap mare, de la talcioc. Măsuram ușa, calculam unghiurile. Niciodată nu l-am cumpărat. Ascuns de ochii lumii și de zarva Bucureștilor, m-am întors mereu, noapte după noapte, spre aceeași lampă tremurândă și spre mirosul greu de cafea rece și spirit. Acolo, printre rafturi improvizate și volume prăfuite, mă prindeau zorii, îmbrăcat uneori doar în cămașa de noapte și cu surtucul aruncat deasupra. Așa lucram, așa trăiam. Când nu eram în odaia mea, mă refugiam în birturi și cafenele ieftine, la Duro, pe strada Academiei, la Enache, lângă minister, mă afundam în reviste germane, râzând uneori singur. La Ote Teleșanu stăteam tăcut, dar deodată izbucneam aprins într-o discuție, doar pentru a recădea într-un zâmbet stins. Pe podul Mogoșoaiei, la șosea, mergeam adesea cu câte un prieten, cel mai adesea un ardelean, vorbind despre mizeria omului și căutarea sensului. N-am avut în anii de sănătate patima băuturii, dar un pahar de vin roșu, Lacrima Christi, băut alături de Teodor Nica, Dionisie Miron sau Costache Maroneanu, era o alinare. Într-o zi de august 1878, foști colegi de la Viena, înfierbântați de o nuvelă, au venit la redacția Timpului. M-au găsit muncind, în cămașă, fără cravată, cu hârtii împrăștiate, mușcând dintr-un măr. Mizerie, băieți, vecinică, mizerie, le-am spus. Adevărul e că nu mă plângeam de meserie, ci de lumea din afară, care mă trăgea în jos când eu voiam să urc. Am vorbit o vreme și apoi, uitându-mă la ei, mi-am amintit de vechiul nostru semnal de pe vremea studenției. Mi-am bătut ușor un dinte cu unghia, lăsând să se audă un sunet subtil. Știau toți ce însemna. Mi-au răspuns semnalului cu o ușoară aprobare tacită. Aveau bani de cheltuit. Ne-am îndreptat atunci spre grădina La Idee, un local cât se poate de original, în care mămăliga era numită Mândrie Națională, iar cuțitul, într-un gest ironic, era botezat Bismarck. La beție deveneam alt om. Înduioșat de soarta omenirii, simțeam o nevoie nestăvilită de a dărui. Într-o iarnă, întorcându-mă turmentat cu slavici de la doctorul Teodor Nica, am văzut, în colțul străzii Doamnei cu strada Colței, un biet om desculț, pășind prin Lapoviță. M-am oprit și m-am rezemat de un morman de cărămizi. Mi-am dat jos ghetele. Ai căpiat?" a țipat Slavici. O să-i dai tu ghetele tale, dar rămâi însuți desculț." Eu?" i-am răspuns. De mine să nu-ți pese. Eu pot să umblu și desculț, dar el, săracul?" Timpul fusese fondat la 15 martie 1818 ca organ al Partidului Conservator de sub președinția lui Lascăr Catargiu, cu doar câteva zile înainte ca acesta să cadă de la guvernare. O vreme, gazeta a fost redactată de Grandea, dar junimiștii erau nemulțumiți. Pe semne că nu promova revista Convorbiri Literare destul. Înainte de sosirea mea, Slavici preluase redacția în întregime. Dar evenimentele anului 1818, tensiunea dintre liberali și conservatori, cereau o gazetă cu vâsle viguroase și coloană doctrinară. Așa am fost chemat eu pentru a exprima ceea ce gândisem întotdeauna. Eram, prin structură, junimist și conservator din convingeri proprii. Cercul meu literar, cultura mea, disprețul pentru improvizațiile liberale, toate mă făceau să simt că sunt printre ai mei. Timpul mi-a devenit repede o arenă. Aici, între coloanele ziarului, mi-am lăsat spuma de indignare să curgă, fără cruțare. În scurt timp, timpul a devenit mai puțin un organ conservator și mai mult o prelungire a gândirii mele. Unii mă acuzau că aș fi fost cumpărat de conservatori pentru o bucată de pâine, dar dovada împotriva acestei aberații era chiar libertatea cu care criticam, uneori chiar în rândurile acelora care îmi plăteau leafa. Ideea mea politică era simplă. România avea nevoie de un stat organic, înrădăcinat în năzuințele sale și nu de împrumuturi vestice îmbrăcate de formă. Eram pentru un progresism moderat,
care să țină cont de realitatea națională. Liberalismul, în schimb, aducea cu el un aparat de stat greoi, inutil, adesea nefast pentru țărănimea noastră slăită. Când susțineam că vechea rânduială, boieri, țărani, bresle, era mai firească decât structura impusă de liberalism, boierii mă aplaudau, dar nici pe ei nu-i cruțam. Furia mea cădea adesea peste burghezia parvenită, pe acei funcționari ajunși miniștri din nimic, cumularzi de funcții, acele păpuși ce voiau să trăiască fără muncă, fără știință, fără demnitate. Scriam, ce caută aceste elemente nesănătoase în viața publică a statului? Ce sunt aceste păpuși care doresc a trăi fără muncă, fără știință, fără avere moștenită, cumulând câte 3-4 însărcinări publice, dintre care n-ar putea să împlinească nici pe una în deplină conștiință? Când am enunțat teoria păturii superpuse, am stârnit o adevărată furtună. Să spui că o parte din burghezia română era de origine străină. Era o rană adâncă în orgoliul elitelor. Și am scris: dar în București și în orașele de pe marginea Dunării s-a ivit un element etnic cu totul nou și hibrid care ne-a furnizat generația actuală de guvernanți. Acestea sunt rămășițele haimanalelor de sub steagurile lui Pasvantoglu și Ipsilant și resturile numeroase ale cavalerilor de industrie din Fanar. Din această seminție nouă fac parte oameni ca Giani, Carada, Rossetti, Ferechidis, Serurie și alții. Toată spuma asta de fanarioți novisimi, care s-au pripășit în țară de 50-60 de ani încoace, formează elementul de disoluțiune, demagogia României. Acestea nu erau simple pamflete, ci răbufniri ale unei conștiințe ce nu mai putea tăcea. Timpul devenise pentru mine mai mult decât o gazetă. Era scut, era sabie, era mormânt. M-am născut cu o neputință de a minți și o sete de dreptate care, în lume, devin păcate. Niciodată nu m-am putut obișnui cu ideea de a trăi din compromisuri, iar în anii aceia, în care Bucureștiul îmi devenise scenă și temniță deopotrivă, fiecare dimineață îmi aducea dovada că nu eram făcut pentru echilibrul lumii. Scriam cu o mână înghețată de foame și cealaltă încălzită de revoltă. Ani la rând am luptat cu greutățile redacționale în tăcerea obositoare a biroului de la Timpul, printre hârtii și cerneală, stând la o masă lungă pe care trona haosul presei cotidiene. Îmi începeam zilele printre ziare mototolite și știri de prisos, iar nopțile mă găseau în odaia mea, cu lampa palpitând ca o inimă bolnavă, scriind articole de fond, reportaje parlamentare, corecturi, cronici. Tăceam și munceam cu o conștiinciozitate ce nu-și mai găsea pereche în lume. Ajungeam la ziar de dimineață, cu ochii tulburi de nesomn, cu hainele prăfuite de drumurile lungi pe jos, cu un teanc de manuscrise în buzunarul redingotei uzate. Munca era neîncetată. Articole de fond, cronici politice, comentarii parlamentare, corecturi și paginare. Eram conștiincios până la absurd. Nu întârziasem niciodată. Punctualitatea mea nu venea dintr-o nevoie de disciplină, ci dintr-un respect profund față de rostul cuvântului scris. Dacă articolul nu era gata, nu dormeam. Dacă era ceva de apărat, un adevăr, o idee, o formă de demnitate națională, scriam până la epuizare. Când fondurile redacției se goleau și lefurile întârziau luni la rând, mă împrumutam. Nu pentru lux, ci ca să pot continua, să fiu acolo, la masă, cu pana în mână. Scrisul era pentru mine un ritual de chin și răbdare. Stricam hârtie fără milă, căci nu-mi dădeam voie să fiu mulțumit decât cu ceea ce simțeam că are ritm, claritate, muzică lăuntrică. Cuvântul trebuia ales ca o notă într-o sinfonie nevăzută. Scriam adesea articolele pentru Timpul acasă, în liniște. Le citeam cu glas tare, singur, apoi le rescriam. Le citeam iarăși altcuiva și dacă o singură disonanță mă tulbura, le risipeam pe podea și o luam de la capăt. Lucram cu slavici, sobru, metodic, cu un soi de rigoare ardeleană care se ciocnea de pasiunea mea nestăpânită și cu Caragiale, pe care îl adusesem chiar eu la Timpul. Era un tip ironic, mucalit, dar cu o luciditate tăioasă.
pe care o respectam. Cu amândoi am avut momente de apropiere și răcire, căci niciunul din noi nu eram oameni ușori. Eu mă izolam și refuzam conversațiile banale, nu din aroganță, ci pentru că trăiam mereu cu un sentiment de urgență. Simțeam că se prăbușește ceva în jurul nostru și că datoria noastră e să scriem nu doar pentru ziua de mâine, ci pentru o istorie ce avea să judece tăcerea noastră. De asta eram adesea irascibil, obosit, greu de suportat. Dar eram sincer, până la capăt. Iar Caragiale, în stilul lui caracteristic, răutăcios, îmi cânta mereu în ureche că e păcat de munca pe care o depun pentru o cauză pierdută, sau că sunt mare și tare la timpul, stăpân pe baracă, dar pe o baracă foarte șubredă. Cu toate astea, eram un trio perfect. Ajungeam toți 3 de vreme, adesea pe la 7, rar după 8, cu manuscrisul în buzunar, curat și limpede, căci aveam o credință adâncă, că slova, dacă e scrisă cu nepăsare, strică nu doar ochiul, ci și gândul. Împreună cu slavici, păstrasem din vremea studenției la Viena obiceiul sfânt de a ne citi unul altuia scrierile. El îmi citea ce scrisese, eu îi citeam ce așternusem. Apoi venea Caragiale, cu mersul său apăsat și ochii veșnic iscoditori. Mare meșter era în ale citirii și o făcea cu un soi de teatralitate firească, dând glas fiecărei silabe, fiecărui gând. Citea tot, și ceea ce scrisesem noi, și ce născocise el însuși. Începea cu articolul întreg, cu impresiunea totală, cum îi plăcea să spună, iar apoi se întețea furtuna de idei. Discuțiile noastre nu se opreau niciodată la suprafață. Ceea ce începea cu o propoziție despre politica zilei se prefăcea repede în cercetare adâncă asupra firii românești, asupra istoriei și durerilor ei, asupra viitorului nostru și rănilor ascunse ale acestui neam. Pătrundeam din economie în etică, din morală, în metafizică, din real în vis. Era o frumusețe greu de spus în cuvinte, nu în ce ziceam, ci în cum ascultam. Era acolo, în aerul încălzit de gânduri grele, o vibrație a ceea ce ar fi putut fi România dacă ar fi fost lăsată să viseze. Caragiale, cu mintea lui sprintenă și ironia ei ascuțită ca o lamă de Toledo, îmi punea întrebări care nu căutau răspunsuri și devenea rapid ironic, exclamând: "Aș, nu se poate, ba bine că nu." Cuvintele lui mă provocau. Îl simțeam în fața mea ca pe un copil flămând de sens, râzând uneori, dar cu ochii adânci, mistuiți de o întrebare mai mare decât el. Și eu răspundeam. Aceasta era prima citire. În timp ce încă aveam dezbateri despre formă, sintaxă, gramatică, de afară se auzea strigătul băiatului care aștepta manuscrisul pentru a-l tipări. "Manuscrisul!" țipa el la poarta redacției. Noi îl ignoram. Ne auzea discuțiile aprinse și aștepta. Treceam apoi la a doua citire. Cu răbdare adâncă despicam firul în 4, frază cu frază, propozițiune cu propozițiune. Nu era simplu exercițiu de stil, ci o trudă ritualică, aproape sacră, în care limba noastră, cea suferită și cântată, era trecută prin focul gândirii. Eu și slavici țineam cu direcțiunea poporală, căutând glasul neamului, nu strălucirea apucăturilor apusene. Caragiale, deși puțin umblat prin școală, avea un simț al limbii de o claritate tăioasă. El vorbea cu limba vie a poporului, pe care o înțelesese nu din cărți, ci din crâșme, de pe ulițe, din mahalale. Și totuși ne întâlneam în același foc. Așa am căzut, de bună învoială, la o împăcare ce părea imposibilă. Eu susțineam că este corect românește numai ce seamănă cu negruții și varlam. Caragiale zicea că scrisul trebuie să curgă ca vorba zilnică, dacă vrei să fii înțeles. Iar slavici, cumpănind între noi, căuta acea dreaptă măsură care izvorăște din sufletul poporului. "Manuscrisul!" se auzea din nou de afară. Noi continuam. Deoarece niciuna dintre gramaticile de pe atunci nu ne putea fi sprijin, ne-am pus în gând să ne clădim una proprie, nu pentru academii, ci pentru conștiința noastră. Fiecare își luă o parte, eu etimologia, pentru că acolo găseam sângele cuvintelor, istoria lor.
Caragiale, cu verva și logica lui vie, s-a înhămat la sintaxă. Slavici, mai metodic și mai atent la firescul exprimării, își asuma alegerea și potrivirea cuvintelor după rostirea poporului. Stai, infamă creatură, izbucnea Caragiale cu o fluturare teatrală din mână. Nu vezi că fraza e rău construită? Pciu! Păcatele mele, săream și eu cuprins de râs și mirare. Nu vezi că vorba e rău declinată? Și de aici începea dansul logicii, al silabelor răsucite și al încordării limbii, până în miezul ei viu. În câteva clipe, masa de lucru devenea o catedră improvizată. Și iară discuția se afunda, de data asta în meandrele genitivului, când spuneai acasei și când acasii, când mânăi și când mânei. Ne pierdeam uneori printre terminații ca într-un joc de copii, dar pentru noi nu era joc, ci jurământ. Manuscrisul! Se auzea a treia oară de la poartă. Într-un final, după îndelungi discuții, băiatul își primea manuscrisul, dar nu înainte să fie fără de cusur. Căscioara din strada Speranței unde stăteam, azi pierdută sub betoane și uitare, era pentru mine mai mult decât o locuință. Era o chilie a gândului, o grotă cu lumină slabă, dar cu ziduri ce păstrau taina nopților lungi. 2 camere modeste, cu un pridvor de lemn, o masă de brad, un pat încropit din topor, câteva scaune șubrede și o ladă grea care îmi ținea loc de dulap. Acolo, între rafturi încărcate de cărți latine, germane, slave și sanscrite, îmi petreceam serile cu ei, cu slavici și Caragiale. După ce terminam lucrul la redacție, obosiți, dar încă însetați de vorbă, ne îndreptam spre casa mea. Acolo nu mai era zarva redacției să ne tulbure firul ideii. Aprindeam spiritul la mașina de cafea, ce nu lipsea niciodată de pe masă, și luam, în tăcere sau în râs mocnit, câte o cafea amară. Fumul se încolăcea în jurul nostru, iar nopțile se lungeau până în cântatul cocoșilor, cu gânduri, dispute, râsete și uneori tăceri ce spuneau mai mult decât 100 de articole. Cel mai adesea rămâneam doar noi doi, eu și Caragiale. Slavici avea și alte treburi, dar noi nu oboseam. Citeam mult, cu o foame nestăvilită. Discutam tot. Despre țară, despre morală, despre vers, despre viață. Ceea ce ne apropia nu era doar ideea comună sau limba împărtășită, ci o adâncă potrivire în simțiri și în dorința noastră nestăvilită de a înțelege lumea, chiar și atunci când părea de neînțeles. O vreme am fost nedespărțiți ca 2 frați crescuți în același spirit, dar cu inimi născute din contraste. Eu veneam cu melancolia și cartea, el cu iscodirea aprigă și râsul iute, gata să spintece orice solemnitate. Îl simțeam flămând de sens, dornic să prindă din mers idei care altfel i-ar fi scăpat printre degete. Și, ca să le smulgă din mine, mă provoca, mă împungea cu îndoieli prefăcute, cu ironii mărunte, cu bășcălii făcute parcă din lutul mahalalei. Măi, drept să-ți spun, mie cant al tău mi se pare un mare moftangiu. Îmi spuse într-o zi, privind în tavan cu aerul acela hâtru ce mă scotea din minți. Mi se zbârlea pielea. Cum să spui așa ceva despre Kant? Despre acela care a pus rând în gândire ca nimeni altul. Și mă aprindeam, îi vorbeam ceasuri întregi despre ideile pure, despre rațiunea practică, despre noumen și fenomene, despre revoluția gândului și despre cum, fără Kant, lumea modernă ar fi rămas fără coloană vertebrală. Dar el, neostenit provocator, doar dădea din cap și mormăia: „Bine, omule, dar mai de ună zi erai de altă părere." Atunci îl fulgeram din priviri, gata să-l strivesc cu o frază nemțească. „Știi că ai haz?" zicea el zâmbind. „Cum am mai putea să discutăm dacă am fi amândoi de aceeași părere?" Mă înverșunam din nou, dar de fiecare dată îl lăsam să mă tragă în jocul lui. Casa mea era așadar și academie, și tribunal, și mănăstire, și câmp de luptă deopotrivă. În acea perioadă se mai întâmpla ceva. Mă sfârșeam în redacție, cu fruntea pe teancuri de corecturi, cu trupul slate de nopți nedormite și informații adunate în grabă, în duhoarea tiparului, în fierbințeala hârtiei, proaspăt scoase. Fiecare literă era o picătură din carnea mea. Mă simțeam obosit, nu de muncă,
ci de tăcerea cu care această lume trecea pe lângă mine, de sângele meu tulburat, de o boală pe care nimeni nu o înțelegea, dar care mă mesteca, mă zdrobea pe dinăuntru. Încercam încă să fiu demn, încercam să nu arăt, dar știam, începuse, coardele plesniseră. În 1878 mă cuprinseseră niște dureri cumplite. Picioarele mi erau acoperite de ulcere, inima îmi bătea haotic, fără ritm, ca un ceas stricat de mâna unui copil. Mă visam paralizat, lovit de apoplexie, prins într-un corp inert, incapabil să se mai ridice din pat. Devenisem străin în propria-mi carne și ceea ce înainte era memorie vie, acum era doar gol. Am început să cred că o tumoare mi-apasă creierul, că în spatele frunții mele obosite stă pitită o umbră rece care îmi desface gândurile unul câte unul. Când toți mă arătau cu degetul drept geniu, eu nu mai puteam fi sigur că sunt întreg. Boala nu m-a cruțat, ci s-a hrănit din mine, la oaltă cu fiecare rând scris, cu fiecare noapte pierdută în redacție. Vara, când alții plecau spre băi și aer rece de munte, eu rămâneam în București, cu trupul îmbibat de căldura trotuarelor și cu fruntea scăldată în aburii cernelii. Eram obosit. Uf, nu mai pot, murmuram uneori. De ce nu pleci? Mă întreba câte un cunoscut. Dar unde să mă duc? Cu ce să mă duc? Și pe cine să las în locul meu? În același an, doctorul Kremnitz m-a văzut, m-a consultat, dar spunea că nu vede nimic grav în rănile care îmi sfâșiau picioarele. Tot el, paradoxal, a făcut posibilă o scurtă evadare. Nicolae Mandrea, un conservator binevoitor, m-a invitat la moșia sa de la Florești, de pe Valea Gilortului. Mi-au dat și un onorariu de câteva mii de lei ca să traduc ceva din colecția lui Hurmuzaki, un pretext nobil pentru o liniște fără rușine. În conacul acela gol am fost singur și pentru o vreme viu. Râurile, codrii, dealurile, chiar și aerul păreau să mă vindece. Slavici, când a trecut pe acolo, m-a găsit senin. Dar seninătatea nu a durat niciodată prea mult la mine. Bucureștiul mă chema din nou, tiparnița lui nu putea funcționa fără mine. Redacția mă seca. Unii spuneau că făceam din timpul un organ al antipatiilor personale. Patronii, așadar, îmi mai trimiseră un colaborator pe care nu-l cerusem, pe un anume Basarabescu, un om de care nu aveam nevoie și pe care nu-l stimam. Ca și altădată, am refuzat solidaritatea cu cei fără principii, cu cei care îi pătează condeiul pentru o funcție, ori o medalie. Mi-am dat demisia. N-au primit-o. Așa că am mai rămas. Dar mă simțeam ca un om căzut între două lumi, nici înăuntru, nici în afară. Ceva în mine se surpase tăcut, dar definitiv. Despre mine și Maiorescu s-au spus multe, că ne-am înfruntat, că ne-am rănit, că am fost doi dușmani legați de orgolii. Dar adevărul, așa cum a fost el trăit, nu încape în aceste simplificări. Între noi a existat o apropiere profundă, sinceră, bazată nu doar pe respect, ci pe o admirație rostită și recunoscută de amândoi, cu noblețea cuvenită spiritelor înalte. Maiorescu era ordinea rece a gândirii. Eu, furtuna. El căuta forma perfectă, eu mă pierdeam în esențe și umbre. Dar dincolo de diferențele noastre de temperament, ne unea o aceeași neliniște, aceea de a înțelege lumea, de a o desluși prin adevăr și frumos. Ne întâlneam, în taină, în aceeași tristețe lucidă, în aceeași oboseală de a fi printre oameni care nu simt adânc. Respectul nostru reciproc nu s-a spus doar în gesturi sau în priviri. A fost scris, rostit, apărat. Eu l-am numit omul epocii sale, iar el a spus că poezia mea va dăinui cât limba română. În noaptea adâncă a sufletului meu, când cuvintele și versurile mi erau singura alinare, simțeam adesea că Maiorescu îmi citește gândurile din depărtare, la fel de singur și neînțeles ca mine. Îi vedeam chipul sever luminat de lampa biroului său, căutând parcă o urmă de sens în rândurile mele. Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, iar eu în lumea mea mă simt, nemuritor
și rece. Când am pășit întâia oară în salonul junimii, purtam deja în mine convingerea că Maiorescu era un spirit rar, înzestrat cu o rigoare intelectuală pe care o respectam profund. Îi împărtășeam valorile, credeam în viziunea sa despre cultură și adevăr. El fusese binecuvântat de soartă cu stabilitate și prestigiu. Eu, cu zbucium și lipsuri. De aceea fiecare gest de sprijin din partea lui, oricât de sincer, îmi atârna greu pe suflet. Îmi era greu să accept mila, chiar și sub forma prieteniei. Și totuși, între noi n-a fost niciodată răceală cu adevărat. Chiar și atunci când Maiorescu, dintr-o grijă prost înțeleasă, a încercat să împiedice apropierea mea de Veronica, nu i-am putut purta ură. Cuvintele lui, uneori nefericit alese, nu izvorau din dispreț, ci dintr-un mod de a simți diferit, aproape aristocratic, care nu putea înțelege pe deplin rana din pieptul unui om ce scrie din durere. Au fost între noi, cum era firesc, între doi oameni mari și greu de urnit din propriile adevăruri, și clipe de ruptură, de revoltă. Nu m-am sfiit să mă ridic, uneori cu asprime împotriva lui, să-i contest judecățile, să privesc cu neîncredere revista Convorbiri Literare, pe care cândva o slujisem cu devotament. Dar aceste episoade, oricât de aprinse, n-au fost decât valuri trecătoare pe suprafața unei legături adânci. Nu trebuie să judecăm o prietenie după furtunile ei, ci după cum a rezistat în ciuda lor. Când Maiorescu a fost atacat pe nedrept la Viena, n-am stat deoparte. L-am apărat cu toată puterea condeiului meu, așa cum el, mereu, mi-a apărat opera cu admirație declarată și luciditate. Frecventam casa lui Maiorescu, unde junimea își avea filiala bucureșteană. Acolo, pe lângă discuțiile aprinse, citeam scrisoarea a treia. Mergeam împreună la concertele lui Sarasate, la reprezentațiile lui Ernesto Rossi și, în general, trăiam un simulacru de normalitate. Junimea bucureșteană era diferită de cea de la Iași. Rece, elegantă, stratificată, cu poleiala unui salon occidental. Aceeași doctrină, dar cu sufletul împietrit. Cei ce la Iași mă întâmpinaseră cu mirare și duioșie, aici erau ocupați cu polemici și gazete, cu reforme și campanii politice. Eram un poet printre funcționari, un rătăcit printre pragmatici, însă, în fond, scopul junimii era același. O societate literară cu rădăcini moldovene, cu ramuri întinse în capitală, devenind un far călăuzitor pentru mințile luminate ale vremii. Sub îndrumarea neobositului Titu Maiorescu, întâlnirile junimii adunau o pleiadă de gânditori, scriitori și artiști, toți animați de dorința de a clădi o cultură națională autentică. La reuniuni se dezbăteau opere literare, se analizau curente filozofice, se ciocneau idei, se năștea critica ascuțită, dar constructivă, menită să șlefuiască și să înalțe. Nu lipseam niciodată de la seratele junimii. Ajunsesem să fiu lectorul oficial și o făceam cu grijă, ca fiecare cuvânt să-și găsească rostul. Îmi amintesc clar seara, când am citit Sărmanul Dionis. Înainte de lectură, eram retras într-un fotoliu, aparent absent și plictisit. La sosirea lui Maiorescu am început să citesc, pătruns de propriile mele gânduri și idei. Pasajul suna cam așa. Și tot astfel, dacă închid un ochi, văd mâna mea mai mică decât cu amândoi. De-aș avea 3 ochi, aș vedea-o și mai mare și cu cât mai mulți ochi aș avea, cu atâta lucrurile din prejurul meu ar părea mai mari. Cei prezenți se uitau nedumeriți unul la altul, confuzi și nerăbdători să înțeleagă direcția povestirii. Uneori mă pierdeam prea mult în complexitatea propriilor mele reflexii metafizice, ignorând posibilitatea ca auditoriul să nu poată urmări gândul meu. Când am adus explicații mai clare, explicând povestea orfanului Dionis, am văzut cum publicul a respirat ușurat. Mulți voiau doar să înțeleagă mai limpede ce scriam, chiar dacă întrebările lor căpătau uneori tonuri de pedanterie. Eu însă citeam cu adevărat doar pentru Maiorescu. El era singurul în care aveam încredere deplină, singurul care înțelegea dedesubturile gândirii mele, trecerile sufletului prin timp, prin lumi. Junimea avea, în ciuda ciocnirilor dintre orgolii, o rânduială tăcută sub ochiul exigent al lui Maiorescu.
Și chiar dacă firea mea nu era una ușor de ținut în hotare, nu m-am rupt niciodată de ei. Nu mi-am publicat versurile, fără ca el să le fi citit. Și, cu vremea, până și cei care mă priveau cu rezervă au ajuns să-mi strângă mâna cu prețuire. Am primit criticile și înțepăturile cercului junimii cu o tăcere pe care unii au luat-o drept mândrie, alții drept dispreț. În adevăr, în mine se petreceau furtuni, dar n-am fost omul ieșirilor zgomotoase. Mă retrăgeam în mine, îmi transcriam neliniștile în vers și idee, le prefăceam în abstracțiuni care nu răneau pe nimeni, dar care ardeau înăuntru. Firea mea, adesea întunecată și tăcută, căuta adăpost mai curând în biblioteci și colțuri de singurătate decât în zarva și fumul cafenelelor unde junimiștii se adunau cu aplomb. Uneori, Maiorescu organiza ieșiri la iarbă verde, la Cernica, Tunari, Snagov, sau chiar mai aproape, la Băneasa sau Măgurele. Mergeam cu Teodor Rosetti și soția, cu Mite Kremniț, Grisebach și, firește, cu Slavici. Mă simțeam paradoxal bine în această atmosferă germanizată. Stima față de mine devenea o formă de protecție jignitoare. Mite Kremniț, femeia aceea simțitoare, dar lipsită de finețe în asemenea privințe, mi-a oferit 200 de lei pentru lecțiile de română. M-am înroșit până în vârful urechilor și, cu un râs amar, i-am spus: nu mi-aș fi închipuit că o doamnă atât de inteligentă ca dumneata nu e în stare să-și dea seama cât mă jignești dacă crezi că predau româna pentru bani. Ca să citești scrierile noastre, printre care și pe ale mele. Ca dovadă de sinceritate, nu te supăra dacă rup aceste hârtii. Și le-am rupt, chiar acolo, sub ochii ei, uluiți. Cu grija lui eternă pentru aparențe, pentru opinia cercurilor de sus, Maiorescu găsise de cuviință să mă ducă la Palatul Regal, după ce una dintre scrisorile mele fusese citită acolo. Audiența la regină, ce gând! Ce ironie jalnică a sorții! Se simțise probabil dator să-și prezinte trofeul. Eu însă n-am cerut nimic. Am încercat să fug, să scap, să mă sustrag privirii reci și ceremonioase a maiestății sale, dar n-am reușit. M-au împins, cu paltonul tras pe mine ca pe o armură prea grea pentru trupul meu slăbit. M-am prezentat cum am putut. Tăcut, strâns, cenzurat în propria-mi ființă. Nu am făcut impresie. Era sfârșitul lui octombrie când am pășit pragul Palatului Cotroceni. Nu-mi plăceau seratele oficiale, nici palatele, nici măsurile protocolului. Dar în acea seară, din politețe față de Maiorescu, am urcat treptele palatului spre a o întâlni pe regina Elisabeta, cunoscută lumii literare sub numele Carmen Silva. Regina m-a primit cu blândețe, cu acel amestec straniu de aristocrație și sensibilitate care nu te flata, dar nici nu te rănea. Mi-a servit ceai cu mâna ei, fără nicio urmă de înfumurare. Și-a dat seama, firește, că nu mă simțeam în largul meu. A spus mai târziu, cu o luciditate aproape dureroasă, că păream venit dintr-o altă lume, asemenea lui Manfred ori Faust, că ochii mei treceau prin ziduri, că tinerețea îmi fusese de vreme arsă de un foc lăuntric. Mi-a citit o poezie și mi-a cerut părerea. I-am spus cu voce liniștită, dar fermă, că mai bine n-ar fi publicată. S-a mirat și a fost, desigur, ofensată. Însă, eu nu puteam să mint. Nu ne-am mai revăzut. La final, am răsuflat ușurat. Am plecat supărat și nu doar pe mine, ci și pe Maiorescu, mai ales pe el. Și totuși, n-a fost o întâlnire zadarnică. Regina a reținut versurile mele în inima ei. A ales 21 de poezii și le-a inclus în volumul Rumenische Dichtungen, o antologie pe care a alcătuit-o împreună cu Mite Kremniț. Mai târziu, m-a descris drept un poet, aruncat dezorientat pe pământ, nemai știind cum să regăsească aici comorile pe care le poseda. Poate că în acea frază se afla mai mult adevăr decât în vorbele criticilor. În ciuda acestor scene absurde, în ciuda lumii care nu mă încăpea, numele meu începea să se rostogolească prin gura tinerilor. Îi vedeam uneori pe băncile liceelor, cum își treceau convorbirile literare din mână în mână, cum își șopteau unul altuia cu ochii mijiți de emoție. Uite-l, e Eminescu!
Mă recunoșteau pe stradă, însă astfel de evenimente mă stânjeneau profund, cu toate că îmi cunoșteam prea bine calitățile. Printre cei care gravitaseră în jurul meu, Alexandru Vlahuță îmi era cel mai apropiat. Vorbeam uneori la câte o cafenea, despre viață, despre poezie, despre tot și nimic. Când m-am așezat la Iași, după întoarcerea de la studii, gura orașului vorbea numai despre mine și Veronica, femeia despre care spuneau că este o rușine, o pată care stătea nevrednică în viața mea. Se spunea că sunt prins în lumina ei ca un fluture în mrejele unei făclii prea vii. Și, poate, aveau dreptate. De atunci înainte, tot ce am scris a purtat, nevăzută, amprenta acestei iubiri. Veronica nu a fost o pată. În imperfecțiunea ei, mi s-a jertfit, iubindu-mă cum numai un suflet de elită ar fi putut să o facă. A fost o poetă de seamă capabilă să conceapă versuri de cea mai profundă frumusețe. A onorat paginile convorbirilor literare cu poeziile ei și totuși a fost înjosită și insultată. Lumii îi plăceau iubirile mele trecătoare, dar nu iubirea nemuritoare, care tulbură sufletul unui poet. Caragiale, cu ironia lui usturătoare, dar lucidă, spunea că aveam două coarde mereu întinse, veșnic îndrăgostit și veșnic lipsit de bani. Se putea altfel? Și poet? Și sărac? Așa eram. Voiam să trăiesc dintr-o singură bătaie de inimă, să iubesc și să scriu. Visam la mâini subțiri și reci, în timp ce alergam după câțiva galbeni, doar ca să pot plăti câteva luni de liniște. S-au spus multe despre Veronica Miclă, femeia a cărei prezență m-a mistuit. Au judecat-o, au criticat-o, mai ales pentru că în lumea secolului XIX, lumea ținea cu bărbații, mai cu seamă cu poeții, și era din instinct împotriva femeilor care îi acaparau. Nu înțelegeau că eu aveam nevoie de iubirea ei tulburătoare. Am iubit-o, așa cum s-a spus, cu patos și durere, dar nu a fost singura dragoste a vieții mele. În realitate, am iubit multe femei și, poate, nici nu le-am iubit cu adevărat. Eu n-am căutat femeia, ci iubirea însăși. Nu un trup, ci o stare, nu un chip, ci acea vibrație de care ai nevoie ca să rămâi viu. O flacără nestinsă, un zbucium creator, o febră. O simplă siluetă în lumină era deseori suficientă ca să se nască deja o poezie, o viață întreagă imaginată. Am fost visător, fără îndoială. Pentru mine, iubirea era podul dintre ceea ce este și ceea ce nu va fi niciodată. Am fost întrebat în timpul vieții, ce este dragostea? Și am răspuns cu o simplitate tăioasă. De multe ori m-am crezut îndrăgostit, dar n-am iubit niciodată. M-am amăgit, luând setea de iubire drept iubire însăși. Pofta de a mă închina unei femei frumoase născută din propria mea imaginație, asta era pentru mine dragostea. Dar odată, și doar odată, mi se pare că am iubit cu adevărat, pentru că am suferit ca niciodată. Și poate fiindcă ea n-a vrut să știe de dragostea mea, nici de speranțele mele. Nu știu ce am văzut în acea ființă. Nici nu mai vreau să știu. Dar știu că pentru ea mi-aș fi dat viața. Și asta îmi ajunge. Pe Veronica am iubit-o de când am întâlnit-o în anii studenției la Viena. Ne-am scris până ne-am reîntâlnit la Iași, dar cu toată pasiunea pe care o aveam pentru ea, m-am lăsat atras în mrejele altor muze, în drumul meu spre poezie. Toată lumea știa că într-un colț de București, pe strada Cometei, am iubit o femeie cu o pasiune care nu putea fi înțeleasă decât în tăcerea unui suflet prea plin. Se numea Cleopatra Poenaru, fiica pictorului Leca, cu 10 ani mai în vârstă decât mine. Nu era o femeie frumoasă după canoanele lumii, dar avea o lumină a minții care mi-a fost fatală. Mă întorceam mereu în fața casei ei, ca un prizonier liber doar în cercul pasului său. Plopii se clătinau în tăcerea serii, iar eu, agitat, îmi încleștam privirea spre fereastra care nu se deschidea. Știți deja poezia. Pe lângă plopii fără soț, mă cunoșteau vecinii toți. Adesea am trecut. Tu nu m-ai cunoscut. Știau toți ce făceam.
Mergeam seară de seară ca un om posedat, mă opream, așteptam, speram. Într-o noapte, împins de o dorință care întrecea limita rușinii, am intrat în dependințele casei ei doar ca să o văd o singură dată, să-i simt silueta între lumini și umbre. Din astfel de întâmplări s-au născut și versurile. La geamul tău ce strălucea, privi atât de des. O lume toată înțelegea? Tu nu m-ai înțeles. Printre lucrurile mele a rămas o scrisoare pentru Cleopatra ce conține acea brutalitate a adevărului pe care nimeni nu vrea să o audă, că cerșeam o clipă de iubire, că îi spuneam direct, nu mai ești fată mare, nu mai ești măritată, ești liberă și dacă nu poți iubi, arată, te rog, un strop de milă. Cleopatra nu fusese prima, fuseseră altele, femei ca niște atingeri trecătoare de priviri și chipuri. Trecusem pe lângă casa Veronicăi Micle la Iași în același fel, înfiorat de proprii pași. Iubirea pentru mine nu era contemplare angelică, nici transfigurare religioasă. Nu, iubirea era o nevoie, o flacără, o neliniște care nu-și găsea niciodată liman. Am iubit. Sau, poate doar, am dorit cu violență să iubesc. Îmi trebuia o zi, o oră, un singur moment care să mă consume până la cenușă. Simțind astfel, am scris versurile O zi din viață să-mi fi dat. O zi mi-era de ajuns. Femeile pe care le-am dorit nu erau simboluri, ci ființe din carne, cu suflul lor cald, cu buzele, cu absențele lor zdrobitoare. Apoi, a mai fost și Mite Cremniț. Zvonul relației noastre a fost privit de unii cu îndoială, considerat absurd, prea neverosimil. Dar nu e tocmai în absurditate o formă de adevăr? Toată viața mea am căutat femeia care nu era acolo. O suedeză cu voce de cristal, o englezoaică tăcută la Florența, o amintire fugară pe o bancă de piatră. Mereu altundeva, mereu prea târziu. Pe Mite am cunoscut-o în casa lui Maiorescu. Nu m-a plăcut la început. Mi-o spusese chiar ea, mai târziu, cu acea sinceritate rece a femeilor care știu că stârnesc dorință. Eram nebărbierit, palid, cu haine vechi. Râdeam prea tare, mă pierdeam în cuvinte, dar totuși, ea a început să-mi traducă versurile în germană. Era o legătură. Nu iubire poate, dar o fascinație reciprocă, o încurcătură de voințe și dorințe încurajate discret. Îmi amintesc clipa. Lucram împreună la un dicționar etimologic. Eu îi ofeream sinonime. Ea copia. Stăteam alături, tăcuți, până când, fără să premeditez, m-am întors și am sărutat-o. Ea n-a spus nimic. Nu s-a retras. Nu ne eram străini. Din odaia alăturată se auzeau pași de copil și vocea dădacei. Eram departe de singurătate. Dar, în clipa aceea, toți pereții s-au topit. A existat o blândețe ciudată între noi. Ea mă lăsa uneori să o ridic în brațe. Îmi spunea, copilărește, că ne-am putea iubi ca doi prunci rătăciți. Eu îi vorbeam despre câmpii, despre dorința de a o răpi, de a o duce departe, în altă lume, ca doi copii de țigani, desculți și liberi sub soare. Dar Mite era mai lucidă decât mine. Ea voia să rămână legată de un poet celebru, nu de omul care eram. Voia să se știe că m-a inspirat, că a fost lângă mine, parte din mit. Și într-un fel a fost. Aceste versuri au fost pentru ea. Atât de fragedă te asameni și ca un înger dintre oameni, cu floare albă de cireș. În calea vieții mele ieși. A plâns când i le-am oferit, dar undeva departe, Veronica, femeia care îmi definise cu adevărat dragostea, simțea că se pierde. Îmi scria, simt că o figură suverană m-a alungat din sufletul tău. Mite știa că am continuat să o iubesc pe Veronica și când nu a mai existat nicio îndoială în inima ei, s-a retras. Maiorescu, stânjenit, poate gelos, el însuși prins în farmecul surorii soției sale, a sfătuit-o să păstreze distanța. Ea a plecat cu o amintire ambiguă, dar a rămas convinsă că am iubit-o. Dar ce voiam eu? O femeie care să fie și sălbatică și intelectuală, o amazoană lucidă, un foc care să ardă cu demnitate. Mite, Cleopatra, Veronica, toate aveau câte ceva din ce căutam.
Niciuna nu le avea pe toate. Și poate că nici nu trebuia, pentru că, în lipsa acelui tot, s-a născut poezia. Există momente când viața nu se mai lasă înțeleasă decât printr-un singur nume. Pentru mine, acel nume a fost Veronica, iar ceea ce alții numesc nebunie, eu am numit simțire. Dragostea noastră a fost greu de înțeles. Nici eu n-aș ști să o explic în totalitate. N-a fost nici pur idealism, nici simplă pasiune. A fost o tensiune între două suflete mistuite de nevoia de absolut. Ne-am iubit cu mintea, cu inima, cu tot ce am avut mai viu. Veronica Micle, născută sub numele Ana Câmpeanu, la 22 aprilie 1850, în Năsăud, era fiica unei moașe, dar destinul ei nu avea nimic din simplitatea vieții rurale. La 14 ani, împinsă de mama ei, s-a căsătorit cu profesorul universitar Ștefan Micle, un om cu 30 de ani mai în vârstă decât ea. O căsătorie stranie, un pact semnat între o copilă și o autoritate care îi răpea orice iluzie despre iubire. Dar poate că Veronica nu era atât de neștiutoare cum părea. Într-un proces public orchestrat ca un atac împotriva lui Maiorescu, ea declara, cu o dezvoltură înfiorătoare pentru o fată atât de tânără, că îl văzuse pe acesta intrând în camera unei guvernante. Un gest matur sau o manipulare? Nimeni nu mai poate spune cu siguranță. Când ne-am cunoscut la Viena, Veronica avea 20 de ani. Prima întâlnire a fost una dintre acele întâmplări care, deși par mărunte la început, îți răstoarnă pentru totdeauna rostul sufletului. Era anul 1873. Emilia Lovenbach, o prietenă apropiată a Veronicăi și confidentă a soțului ei, Ștefan Micle, mă invitase datorită unei convergențe firești de împrejurări care țineau atât de cercul nostru comun de cunoștințe, cât și de renumele pe care îl căpătasem în rândurile junimii și ale elitei culturale românești. Ea mi-a vorbit despre Veronica cu o curiozitate prietenoasă, spunându-mi că este o femeie frumoasă și cu multă cărturărie, venită la Viena pentru tratament. Citise Venere și Madonna și îmi văzuse portretul înainte de a ne cunoaște, spunea ea, cu un fior pe care nu-l mai cunoscuse. Poate că acolo, în acel tremur, a început totul. La acea vreme, Veronica era deja cunoscută ca poetă și ca o figură distinsă în lumea literară din Iași. Tocmai pentru că era o femeie cultivată, melancolică, dar și puternică în simțire, s-a considerat că aș putea să îi aduc alinare. De îndată ce privirile ni s-au întâlnit, o tăcere ciudată a vorbit pentru noi. Avea în ochi o melancolie caldă și o inteligență vie, care trecea dincolo de orice podoabă de salon. M-a privit lung, mi-a lăudat poeziile, iar eu, timid și stânjenit, i-am răspuns cu jumătăți de fraze, dar cu toată ființa mea. Ne-am trezit vorbind despre literatură, despre limba română și despre cum poate o femeie să înțeleagă suferința poetică. M-a întrebat direct ce înseamnă pentru mine dorul și cred că în acel moment am știut că nu mă mai pot gândi la ea cu detașare. I-am recitat versuri, iar ea le asculta cu ochii mari, umeziți de o blândețe nedisimulată. Vorbeam despre toate, despre suflet, despre credință, despre Eminescu filozoful și Veronica femeia care a citit mai mult decât se credea cu putință. Uneori ședeam în salonul vienez, iar alteori îi arătam Viena pe jos. Plimbările noastre prin parcuri aveau o cumințenie stranie și o adâncime rară. Niciun gest îndrăzneț, doar schimburi de gânduri. Ne însoțea și fiica ei uneori, semn că totul se petrecea într-o atmosferă de onestitate și încredere. Rătăcea sufletește prin aceleași labirinturi ca și mine, poate că lipsa de iubire autentică, poate că dorința de evadare din brațele unui soț bătrân și bolnav au făcut-o să viseze la un poet cu păr lung, cu ochi adânci, cu mâini tremurând a poezie. La scurt timp, Veronica s-a întors la Iași, la profesorul Ștefan Micle și la viața ei socială legată de convențiile unui oraș care o privea cu o curiozitate amestecată cu judecată. Ne-am scris. În acea corespondență am văzut-o pe Veronica, așa cum nimeni din jurul ei nu avea răbdarea să o cunoască.
tandră, lucidă, orgolioasă, nesigură, pasionată. Uneori scria cu sfială, ca o copilă rușinată, alteori cu o forță care m-ar fi doborât dacă nu aș fi fost deja îndrăgostit. Căsătorită, ea nu putea să-mi promită un viitor, dar îmi dăruia o clipă. Iar eu trăiam în acea clipă, lunecând între extazul revelației și amărăciunea imposibilului. Uneori lungi, alteori întrerupte de temeri, de rețineri, simțirile noastre se loveau mereu conștiința faptului că între noi se afla nu doar distanța geografică, ci și o lume întreagă de așteptări, convenții și renunțări. Dar dragostea noastră a crescut în cuvinte, în poezie, în imaginație. O legătură care nu s-a născut în carne, ci în gând și în duh. Când m-am întors și m-am stabilit la Iași, nimic din exteriorul meu nu trăda o iubire clară, dar prezența ei, tăcută, luminoasă, mă tulbura. Salonul ei era frecventat de mulți, Miron Pompiliu, Samson Bodnărescu, slavici și alții. Mă invitase la una din întrunirile literare pe care le organiza la ea acasă. Timid, nu am răspuns invitației. Pe 8 noiembrie 1874 am văzut-o într-o lojă la o reprezentație de binefacere din sala Societății Dramatice. Era întotdeauna de o frumusețe rară, iar în acea seară, ca de obicei, purta o rochie ce o prindea de minune, de o eleganță simplă. Atunci am decis să-i scriu și i-am spus că îi voi accepta invitația de a citi o poezie în cadrul vreunei întâlniri de acest fel. Eram deja cunoscut ca poet. Primeam scrisori de la femei visătoare, care mi știau versurile pe de rost, încă de când mă aflam la Țicău, la Ion Creangă. I le citeam și râdeam amândoi de cuprinsul lor năstrușnic, scris într-o românească stricată. În stilul lui caracteristic, Ionică striga: "Muiere, deschide ferestrele ca să iasă fum din parfum, căci mă cred în rai, fără mălai, în iad, fără de Vlad și în casă, fără nevastă. Aș vrea să ardă năravul boierilor cum ard scrisorile. Aferim Mihai, mai pune dacă ai." Cu o veselie aproape copilărească, punea scrisorile pe foc și le privea cum ardeau. Nu însemnau nimic pentru mine acele scrisori de la femei aristocrate, a căror lume mi era străină și îmi părea dezgustătoare. De una singură îmi păsa atunci, de Veronica. Îi spuneam lui Creangă, prietenul meu cel mai intim, că dacă nu l-aș fi respectat pe Micle, m-aș fi căsătorit cu ea. Atunci mă certa pentru astfel de intenții pe tonul unui părinte protector. Încerca să mă convingă că o astfel de uniune ar fi o nenorocire. Zicea: "Poți să o iubești și așa? Sau așteaptă ca mitropolitul să-mi înapoieze darul și atunci, făcându-mă episcop, să vă cununi eu în eparhia mea?" Eu zâmbeam. Soțul ei, Micle, privea toată această vâlvă literară cu un aer senin, aproape părintesc. El era, în felul său, protectorul saloanelor. Credea că poeții nu sunt periculoși. Credea în decență și în convenții. Nu vedea sau nu voia să vadă cum fiecare rând al meu era o confesiune adresată Veronicăi. Nu pricepea că acele plimbări prin fața casei nu erau simple treceri, ci căutări ale unei priviri, ale unui semn. Și Veronica nu era neatinsă. În spatele acelui calm așezat, al zâmbetului educat, trăia o femeie mistuită de aceleași întrebări ca și cele care mă bântuiau pe mine. Dar, pentru o vreme, între noi s-a așezat perdeaua stării civile, un văl gros care ne-a împiedicat să vorbim, să ne atingem, să ne alegem. Dar dragostea la mine nu începea niciodată cu un cuvânt, ci cu o privire lungă, cu o prezență repetată, cu o poezie. Când am fost înlăturat din postul de revizor școlar, i-am scris pe 8 iunie 1876. Canalia liberală a nimicit ideile ce mi le făurisem despre viață. Rămas fără o poziție materială asigurată și, purtând lovitura morală ca o rană care nu se mai poate vindeca, voi fi nevoit să reiau toiagul pribegiei, neavând niciun scop, niciun ideal. Crede-mă, stimată doamnă, că de azi sunt un pierdut pentru societate. O singură fericire ar renaște în sufletul meu, dacă aș putea să ascund nedreptatea.
Posteritatea nu vreau să afle că am suferit de foame din cauza fraților mei. Sunt prea mândru în sărăcia mea. I-am disprețuit și acest gest e prea mult pentru un suflet care nu s-a coborât în mocir la vremurilor de azi. Când am primit postul de redactor la Timpul, un an mai târziu, am vrut să o vizitez înainte să părăsesc Iașiul. N-am găsit-o acasă. Aflând de încercarea mea, mi-a scris astfel pe 5 noiembrie 1877. Scumpul meu Titi, 2 sentimente opuse au împărțit ființa mea, aflând despre vizita de adio. Regretul că nu te-am văzut și mulțumirea că am scăpat de noțiunile triste ale plecării tale. Titi, dacă ai inimă și sunt sigură că ai pentru că m-ai iubit pe cât o meritam, ascultă-mă, judecă și nu mă condamna decât după aceea. Nu-i așa că indiferența mea ți-a zdrobit inima, inimă plină de ființa mea? Dar iau pe Dumnezeu de martor dacă această indiferență era adevărată. Această răceală prefăcută nu era decât o contrabalansare a dragostei tale nemărginite, ce o arătai fără încetare. Privirea ta, în fine întreaga ta ființă față de mine nu dovedea decât iubire. Erai așa de puțin stăpân pe tine, încât cel mai prost om își dădea seama că ești îndrăgostit de mine. De aceea, nu trebuia oare ca să dau o dezmințire și să ascund ochilor cârcotași reciprocitatea unei iubiri tot așa de mari? Pentru ce? Îmi vei zice tu. Ei bine, fie, îți voi mărturisi sincer ție că mai am curajul ca să-ți încredințez viața mea și tainele ei. Nu găsești tu cu minte din partea mea că după ce mi-am jertfit copilăria pentru această căsătorie, s-o susțin până la sfârșit ca să pot la o ocazie să am o viață liniștită, având venitul meu. Tu n-ai nevoie de toate acestea, îmi vei zice. Din nou. Ei, dragul meu copilă cum am fost, și cu toată diferența de vârstă ce era între mine și el, am simțit de multe ori că eram o povară. O femeie săracă totdeauna e o povară unui bărbat. Vrei tu să devin povara unui om, a unui om pe care îl iubesc. Titi al meu, tu ești foarte inteligent, dar dragostea nu te lasă să judeci. Nu știi tu că, pentru ca să iubești totdeauna, trebuie ca imaginația să fie întreținută numai și numai prin iluzii și prin speranță. Mizeria și nevoile le distrug. Mă crezi prea ușoară ca să-mi dăruiești un suflet, dar îți pot mărturisi că sunt o femeie de inimă. Că n-aș vrea cu niciun preț să-ți creez o viață nenorocită, căci după 1 an sau 2, odată dragostea fiind stinsă, ce aș mai fi pentru tine? Nenorocita bătrână a lui Schopenhauer pe care, vrând nevrând, vei trebui să o îngrijești. Cea mai sigură punte între mine și Veronica a fost poezia. În acei ani la Iași, într-o plimbare întâmplătoare, pe aleile Copoului sau într-o după-amiază în care răsunetul pianului acoperea o conversație tăinuită, dorința mea era una simplă și imposibilă. Să o iau cu mine în pădure, departe de lume, de murmurul oamenilor și mai ales de Ștefan Micle. Tot în acei ani, Veronica publica în convorbiri literare versuri jucăușe, dar tăioase, în care părea să râdă de luceafărul și să prefere soarele unui alt bărbat. Am citit acele rânduri și m-au durut, cum să nu? Și luceafărul pe ceruri. Place mult cum strălucește, dar apune și dispare. Soarele când se ivește, scria ea. Păstram tăcerea. Nu publicam versuri de dragoste, nu lăsam nimic să se știe. Discreția mea era apărare, era teamă, era poate și slăbiciune. Veronica ducea lucrurile mai departe. Răcea relația când devenea prea evidentă, îmi răpea speranțe cu o mână și mi le întindea cu alta. Îmi scria, nu-i așa că indiferența mea ți-a zdrobit inima? Această răceală prefăcută nu era decât o contrabalansare a dragostei tale nemărginite. Nu voia să știe lumea. Se temea. Sau poate era doar prudentă. Avea motive. Nu trecuse mult și soțul ei, bătrânul Micle, a murit. Era 6 august 1879. Am primit vestea cu o emoție complicată, dureroasă, fără triumf. Veronica era liberă. Dar eu? Ce mai puteam oferi? Până atunci, iubirea noastră fusese epistolară, idealizată, filtrată prin hârtie și cerneală. Eu îi scriam reținut, ea cu o căldură romanțioasă. Pentru mine, fiecare scrisoare era un ritual.
Îmi condensam acolo întreaga ființă, tot ce nu putea trăi în realitate. Pentru ea, poate că era un joc, o vanitate secretă, o confirmare că inspira un poet despre care lumea începea să vorbească tot mai mult. Și totuși, când i-am scris după moartea lui Micle, când, pentru prima dată, i-am spus pe nume, încă mai voiam să păstrez distanța, să evit apropierea care ar putea strica mitul, să prelungesc vraja acelei iubiri neîmplinite. Tu știi, dulce și nobilă amică, că în sentimentul de care îți vorbesc nu e nimic banal. Nici tinerețea, nici frumusețea ta, nici virtuți sufletești, nici grații fizice nu au fost cauza acelei simțiri care a aruncat o umbră adâncă asupra vieții mele întregi. Adesea, există enigme matematice pentru a căror dezlegare îți trebuie o cifră cunoscută. Adesea, un complex de cazuri se dezleagă printr-o singură cauză necunoscută. Astfel, viața mea ciudată și azi și neexplicabilă pentru toți cunoscuții mei nu are un înțeles fără tine. Nu știu de ce ești o parte întregitoare a tuturor gândurilor mele. Nici nu mă preocup să o știu, căci nu mi-ar folosi la nimic. Dar este o legătură cu tine neexplicabilă, de nu între viața ta și a mea, atunci, între a mea și tot ceea ce te atinge pe tine. Pentru mine, Veronica a fost un ideal, o idee, o absență vie, o iubire care a existat mai mult în mintea și inima mea decât în brațele mele. Uneori, nici nu mai era nevoie să-i trimit scrisorile. Le scriam pentru a mă elibera, pentru a supraviețui. Ea însă avea o dorință vie. La nici 2 săptămâni după moartea soțului, visa o cameră de vis în București. Mă ruga să-i găsesc locuință. Veneam, ne vedeam. Spunea că a cunoscut beția divină și nebuniile fericite ale dragostei vinovate. Era sinceră. Încercam în acei ani să ne tratăm. Eu, cu fier iodat. Ea, cu iluzia că iubirea mă va ține lângă ea. Mă chema la Iași. Să ne mai îmbătăm unul de altul. Venea ea la București. Dar ceva se frângea în mine, boala poate. Sau o altă umbră, o femeie nouă, o fascinație care începea să licărească. Poate oboseala. Poate sentimentul că iubirea noastră, prea legată de suferință, nu mai avea loc în lume. Am încercat să rup legătura. N-am reușit. Apoi a încercat ea. A trimis scrisori, a rugat pe Caragiale să intervină. Voia să-i scriu zilnic, scrisori lungi. Când nu îi răspundeam la timp, mă mustra. Plictisit să explic. Când eram atât de obosit de munca la redacție și deseori înfometat, îi spusesem că nu mai pot iubi cu pasiune. Caragiale m-a convins într-o vreme să-i scriu măcar banalități. Îi scriam acum rânduri obosite. La capătul acestei ostilități tăcute, a cedat. Dar n-am putut să stau departe prea mult timp și în ianuarie 1882 i-am scris din nou, de data asta cu pasiune. Îi spuneam, iartă-mă, iartă-mă, iartă-mă. Sunt un laș, care într-o clipă de nebunie am uitat tot ce-ți datoresc. Iubirea, nemărginita ta iubire. Sunt zdrobit numai scriindu-ți aceste rânduri, căci în ele invoc un trecut întreg de visuri și fericiri. Mă revăd la Viena. Ochii tăi frumoși pătrundeau sufletul meu. Apoi la Iași, admirat și sărbătorit în salonul tău fără a fi de față. Anii însă au trecut. Sunt la București, orașul cel mai nenorocit, de aceea îl urăsc ca pe un dușman neîmpăcat. Tot trecutul pe care ți-l înșir e bun pentru poezie. Dar viața reală și mai ales dorința ta de a afla de ce nu ți-am răspuns atât timp. Trebuia să-ți răspund cu toate că eram certați. Îmi aduc aminte că, într-o scrisoare, ai rupt orice legătură cu mine, nescriindu-mi multă vreme. Azi, ca prin minune, primesc o nouă scrisoare care cred că ar fi fost ultima dacă eu nu-ți răspundeam. Motivele, iubite judecător, sunt numeroase. Lipsa de timp, petrecerile, calomniile prietenilor care au influențat caracterul meu împăciuitor. Ascultă, dragă, toți mi-au interzis să-ți scriu, căci ziceau că purtările tale sunt nedemne pentru un răspuns din partea mea. Fiecare scrisoare a ta redeșteaptă în mine o revoltă,
împotriva acestor inconștienți. Dar eram abrutizat, lipsit de voința pentru a îndepărta aceste sfaturi neprietenești. Iartă-mă, iartă-mă, de azi voi scrie și voi fi alt om, căci am pus stăpânire în fine pe viața mea. După această scrisoare, inima delicată a Veronicăi s-a îmblânzit și a dat totul uitării. Dar apoi au apărut alte greutăți în relația noastră. Începusem să fiu gelos, începusem să mă tem. Existau vorbe că Veronica se vedea cu alți bărbați. Unul chiar se lăuda că o deținea, că mi oprește corespondența. Începusem un conflict de onoare. Oare am greșit? Îi scriam destăinuindu-mă, spunându-mi fricile, iar ea râdea. La una din acele scrisori îmi răspunsese: am râs ca o nebună de rândurile tale. Totul n-a fost decât o farsă pentru a vedea dacă și tu suferi din cauza geloziei. Eu mă topeam cu zile atunci când nu primeam vreo scrisoare de la tine. Vezi cât de dureroasă e gelozia? Știi pentru ce? Pentru că ne iubim ca niște copii. Pentru că viața noastră nu mai are niciun farmec fără iubire. Îmi mai spunea că se plictisește la Iași și că ar vrea să plece la Viena sau la București. Eu, strâmtorat, știind că n-am nimic să-i ofer, nu știam ce să-i răspund. Am îndemnat-o să vină la mine, dar nu imediat, ci în toamna care urma. Au mai urmat certuri, o nouă ruptură, dureroasă, dar romantică. Era geloasă, credea că am pe alta și n-a mai rezistat. Mi-a trimis o scrisoare de adio. Am suferit atât de adânc, încât m-am aruncat într-o viață și mai dezordonată decât cea pe care o avusesem până atunci. Trăiam necumpănit, într-un corp pe care îl zdruncinam cu fiecare zi care trecea. Nu știu cum s-a înfiripat ideea căsătoriei între noi. Poate din singurătate, poate din iluzia că iubirea noastră ar putea, într-un sfârșit, să devină liniște. Începusem chiar să caut o locuință, mă gândeam să trec la catolicism, pentru ca un eventual divorț să devină imposibil. Mă agățam de idei naive, ca Neca de Tresti. Maiorescu m-a privit atunci cu acea severitate calmă a lui și mi-a spus că e o nebunie. Și poate că avea dreptate. Eram un om bolnav. În acea vreme, știința nu avea arme împotriva bolii mele. Iar Veronica, cu toată frumusețea ei, nu-mi putea da pace, ci doar mai mult tumult. Nu era vina ei, nici a mea, dar o știam. Nu eram făcut pentru acea viață de burghez, de bărbat așezat. Apoi, m-am îmbolnăvit. Am fost trimis la Viena, la Hall, la o cură de băi, iar când m-am întors, i-am scris din nou. Căutam împăcare. Acum se mutase la București și se ocupa cu educația copiilor. Casa în care locuiam era mică, umedă, lângă biserica Sfântul Constantin. În 1881 m-am învoit cu doamna Slavici să iau 2 camere într-un apartament închiriat pe podul Mogoșoaiei. În anul următor, Veronica a venit. Căsătoria însă nu s-a făcut. Am locuit împreună, un timp. Am simțit frica. Ea dorea căsătorie, stabilitate, un viitor clar. Eu nu puteam da nimic din toate acestea. Ea era tânără și voia viață, voia să meargă la Viena, să se bucure, să nu mai aștepte. La scurt timp ne-am despărțit din nou, supărați, epuizați. Am privit ușa închisă și, în gândul meu, am rostit: Îți mulțumesc, Doamne, am scăpat în sfârșit pentru totdeauna. Dar nu scăpasem. Gelozia îmi scurma pieptul. Zvonurile infidelității ei nu încetau. Iar ea nu voia să vină să stea cu mine, să împartă viața, oricât de grea ar fi fost. Simțeam că nu mai pot scrie, că nu mai pot iubi, că sunt prizonier într-o iubire murdară de vorbe, de suspiciuni, de așteptări. Atunci am scris versuri amare. Cu ochii umezi și fierbinți, credeai că o să mă scoți din minți de văduvă vicleană, sărmană, și alte ori mă prefăceam nepăsător. De astăzi, dar tu fă ce vrei, că cea mai dulce între femei. De astăzi nu mi mai pasă, mă lasă. Și eu, cel care nu puteam decât să promit umbre și tăceri, am rămas singur, cu scrisorile ei în mâini. Apoi a plecat. Mi-a scris mult,
m-a mustrat, m-a chemat. Și într-un târziu am răspuns: bolnav, neavând nicio poziție socială sigură prin care să-ți pot pregăti un trai modest și poate fericit alături de mine, sărac precum bine știi că sunt și având pururea grija zilei de mâini, tu crezi că eu aș putea fi atât de nelegiuit să pot veni lângă tine și să nu vreau să viu? Crezi că, în starea în care mă aflu, îmi abate a-ți face infidelități? Mă crezi în sfârșit de 100 de ori mai mizerabil de cum sunt în stare a fi? Te-am rugat, femeie dulce și fermecătoare, să ierți că am îndrăznit a te iubi, să ierți că am aruncat această umbră de mizerie asupra vieții tale, care după caracterul tău trebuie să fie veselă și luminoasă. Nu văd nicio perspectivă deocamdată de a trăi împreună, pentru că nu mi s-a oferit până acum nimic în Iași cu care aș duce o viață convenabilă cu tine și în mizerie nu voi să trăiești. Te sărut dulce, femeia mea iubită și dragă, și dacă după toate cele zise tot poți să mă mai iubești, iubește-mă. Dacă nu, dă-mă uitării, dar nu crede că vreodată te voi uita sau voi înceta de a te iubi. Și într-adevăr, n-am încetat niciodată. Boala mă chinuia. Munca de la timpul mă epuiza. Dragostea, care cândva fusese o lumină, devenise acum o povară. Nu tăcerea ne-a despărțit, ci neputința de a mai visa în același timp, în același loc, aceeași iubire. Iar în acea crăpătură dintre noi s-a strecurat el, Caragiale. Poate că nu a fost dragoste între ei, dar știu sigur că a fost destul cât să mă doară. Ea, fragilă și aprinsă de nevoia de a fi dorită. El, cu vorba lui iute și ochii iscoditori, priceput în mângâieri și vorbele care flatează. De atunci s-a așezat o umbră groasă între mine și Caragiale, pe care nici râsul lui Hâtru, nici glumele n-au mai putut-o risipi. Nu mult după aceea am înnebunit. Unii au judecat-o cu blândețe, alții cu cruzime. Eu nu mai puteam judeca nimic. În vara anului 1883 mă simțeam ca un dig putred, ros de ape și timp, care mai ține piept valurilor numai prin obișnuința de a fi strivit. Simțurile îmi spuneau că răul din mine începea să se adune și să umfle încheieturile minții. Toți plecau. La băi, la munte, în afara țării. Eu rămăsesem singur, prins între redacție și tipografie, cu trupul umed de cerneală și mintea tremurând în neputință. L-am apucat pe Slavici cu o disperare, care nu era a unui om întreg, ci a unui condamnat fără sentință. I-am reproșat că mă părăsește. Era bolnav și el, se pregătea să plece la Viena și pentru a mă îndepărta, mi-a dat un bilet pentru Maiorescu. L-am dus ascultător. Dar Maiorescu, văzându-mă calm și cu zâmbetul meu obișnuit, a crezut că Slavici exagerează cu privire la starea mea lăuntrică. Cum s-ar fi putut citi în fața mea că se prăbușise ultimul zid din mine? Căci zidul acela fusese deja spart de furtuna care se ridicase în mine. Începusem să învăț albaneza și spuneam că vreau să devin călugăr. Nu era o glumă, ci o formă de evadare, o ieșire simbolică dintr-o lume care mă sfârteca în fiecare dimineață. Nu mai puteam distinge între vis și realitate. Gândurile mi erau aceleași ca în fiecare zi, dar relația lor cu lumea se schimbase. Ele nu mai aveau ancoră, se roteau în jurul unui gol. Îmi îndreptam atenția către politică. Se contura în mintea mea logica unei revoluții ce mi se părea firească. Ce era regele altceva decât simbolul celor ce îngenuncheau țara, distrugeau rădăcinile? Cum poți opri căderea decât lovind capul? M-am dus la Capșa cu un revolver la mine. Am strigat, am vorbit despre rege, despre demagogie, despre sângele care cere limpezire. Am tulburat-o pe biata doamnă Capșa, iar apoi Ventura, aflându-se acolo, a intrat în jocul meu, prefăcându-se că îmi dă dreptate. Am urcat în trăsură și am pornit spre Cotroceni, dar acolo nu era nimeni. Regele nu se afla la palat, nici răspunsul, nici scăparea.
Pe drumul de întoarcere, Ventura, într-un gest teatral și poate plin de milă, m-a lăsat la Baia Mitrașevski. Acolo, în aburii apei, m-am crezut deja trecut. Mi-am întins trupul sub robinete și am rămas așa, așteptând liniștea, marea, sfârșitul. Repetam: mai am un singur dor, să mă lăsați să mor, în liniștea serii, la marginea mării. Când au spart ușa și m-au găsit, m-au scos din moarte și m-au readus în suferință. Cu o solemnitate bolnavă le-am cerut pantaloni negri, negri de tot. Nu pentru înmormântare, ci pentru că în mintea mea devenisem Eutanasius, Cezara, un ieronim al păcii supreme. Am binecuvântat lumea. Am rostit rugăciuni. Am fost, o clipă, sfânt și nebun, poet și cerșetor, viu și mort deodată. Doamna Katinka Slavici mă găzduise cu amabilitate, dar eu eram din ce în ce mai agitat, iar ea, femeie burgheză, simțind pericolul, i-a scris în zorii zilei de 28 iunie o scrisoare lui Maiorescu. Domnule Eminescu a înnebunit. Vă rog, faceți ceva să mă scap de el, căci e foarte rău. Atât. Ca o condamnare rostită rece, definitivă. Caragiale, aflând vestea, ar fi plâns. Ziarele nu au avut timp de lacrimi. Domnul Mihail Eminescu, redactorul ziarului Timpul, a înnebunit. Domnul paleologu va lua direcțiunea sus zisului ziar. Iar Macedonski, crud și nepedepsit încă de viață, a scris aceste versuri. Un X, pretins poet, acum. Destinul său n-ar fi mai bun, s-a dus pe cel mai jalnic drum. Căci până ieri a fost năuc, l-aș plânge dacă în balamuc, și nu e azi decât nebun. Veronica a primit vestea cu un surâs ușor ironic, obosit de prea mult zbucium. Se afla, spun unii, într-o societate veselă, alături de un tânăr ofițer când a aflat. Eu nu mai eram acolo, în lumea lor. Maiorescu a plătit 300 de lei pentru internarea mea în sanatoriul Caritas al doctorului Șuțu, pe strada Plantelor. Apoi a venit fratele meu, Matei, să mă viziteze. Mi-a smuls din buzunar ceasornicul de aur. Tata a venit și el, dar s-a spălat pe mâini cu ușurință de suferința mea. Lasă asupra domnului Maiorescu toată îngrijirea materială și morală, îmi spunea. Familia mea nu mai era de mult a mea. Ajuns în ospiciu, golit de haine, de cuvinte, de lume, am rămas în apa rece a unei băi ca și cum m-ar fi înghițit marea. Mă prefăceam uneori că nu cunosc pe nimeni. Alteori, cu ochii în pământ, îmi aminteam în taină că nu voi mai fi acela care am fost. Țineam răbojul limbilor pe care le știam odinioară, latină, italiană, spaniolă, română, franceză, germană, engleză, albaneză, lituană, paleoslavă, rusească, polonă, bulgară, sârbă, greacă, neogreacă, turcească. Apoi îmi puneam memoria la încercare recitând: spune-ne, muză divină, de mult iscusitul bărbat ce? Dar versul se rupea, rămâneam cu ochii goi, cu mintea într-o cădere tăcută. Nu mai eram aici, nu mai eram acolo. Eram doar un ecou stins într-un corp care se îndoia de la mijloc sub greutatea unei minți sparte. Un nefericit din preajmă, un nebun bulgar. Îmi scutura obsesiv o cutie de chibrituri lângă ureche. N-avea noimă, n-avea rost, și totuși simțeam cum din acea zgârietură sonoră izbucnește toată urgia care mă ardea pe dinăuntru. Cum? Deci permitea el, un străin, un alogen, când eu mă războisem toată viața cu străinii, să mă atingă în halul ăsta. Mă simțeam profanat și furiile mă cuprindeau toate deodată. Tratamentul de la Caritas nu mă ajutase. Cloral, morfină, păi, degeaba. Nu era boală de trup, ci de duh. Iar Maiorescu, care încă mai simțea o datorie față de mine, puse la cale trimiterea mea la Viena, la sanatoriul doctorului Obersteiner din Oberdöbling, același unde fusese dus și Lenau. De data aceasta, mă însoțea un om cu suflet. Chibici Râvneanu, cel mai bun prieten al meu, coleg din anii de aur. Călătoria a fost surdă, ca o rugă rostită într-o limbă uitată. Ploaia bătea în geam ca amintirile, sacadate, persistente. Când am ajuns la Viena, orașul vechilor mele iubiri, am coborât din tren și, ca trezit dintr-un vis, am strigat din toată inima: România liberată! România liberată!
Cine m-a auzit? Cine a înțeles? Numai Popasu, nepotul lui Maiorescu, care mă sprijinea de braț, și poate Dumnezeu. Toate femeile de pe stradă păreau chipuri din visurile mele. Îmi venea să le strig pe nume, să le sărut mâinile, să sar din cupeu. M-au ținut cu greu. Sanatoriul era o vilă severă, frumoasă, ca o metaforă grecească despre ordine și uitare. În mijlocul unui parc vast, tăcut, m-a primit cu solemnitate. Coloane drepte, simetrie rece, ferestre largi ca niște ochi deschiși. Și în pragul acestei tăceri austere, cupeul nostru s-a oprit. M-au întâmpinat Obersteiner și Leidesdorf cu politețea rezervată pe care o păstrez pentru o ruină faimoasă. Știau cine sunt, sau mai bine zis, cine am fost. Vreți să aflați cum arată nebunia? Am să vă spun. M-am trezit într-o dimineață cu un ștergar legat în jurul capului și un fior străin mi-a urcat, mut, din tălpi până în frunte. Stăteam urcat pe un scaun, invocând spirite cu un abracadabra copilăresc, de parcă încercam printr-o magie uitată să răscumpăr o lume care mi-a lunecat printre degete. Vorbeam singur, trântind ușile, alergând prin odaie, în delirul unei conștiințe care încă mai voia să fie logică. Uneori cântam, nu oricum, ci cum cântă omul când e fericit fără motiv. Frunză verde de piper. Eu sunt Barbu Lăutaru. O obsesie ce mi-acoperea gândurile cu un văl gros, aproape ritualic. Dar mă simțeam asemenea unui ceas întors, ale cărui rotițe nu se mai puteau opri. Mintea mea alergase până la istovire, fără ca nimeni să-i poată pune frână. Și cu toate astea, nu eram lipsit de subtilitate. Am încercat chiar într-o zi să demonstrez că limba română e cea mai veche limbă, fiindcă vine direct din graiul dacic. Vorbeam, argumentam, eram iarăși eu, dar un eu în flăcări, o reflexie tremurândă pe luciul unei ape negre. Apoi s-a făcut liniște, brusc. Din ianuarie 1884, tăcerea s-a așezat peste mine ca o ninsoare grea. Nu mai cântam, nu mai strigam. Știam că nu eram decât un om, căzut, și că, într-un fel, mi se întâmplase ceva ireversibil. Maiorescu m-a vizitat. N-a stat mult. Am simțit în ochii lui judecata reținută, mila tăcută. Au venit și Carp și Teodor Rosetti. Eu nu mai întrebasem de nimeni, dar când i-am văzut, am înțeles ce fusesem și ce nu mai sunt. Simțeam foame, o foame cumplită, care înghițea gândurile. Nu doar foame de hrană, ci foame de rost, de căldura unui cuvânt, de o patrie unde să pot fi om întreg. De multe ori, mi-era rușine să mă apropii de masa celorlalți, fiindcă hainele mele nu erau curate. Într-unul din puținele momente de limpezime, i-am scris lui Chibici astfel. Nu sunt deloc în stare să-mi dau seama de boala cumplită prin care am trecut, nici de modul în care am fost internat aici în ospiciul de alienați. Știu numai atât că boala intelectuală mi-a trecut, deși fizic stau destul de prost. Sunt slab, rău hrănit și plin de îngrijire asupra unui viitor care de acum înainte e fără îndoială și mai nesigur pentru mine decât oricând. Maiorescu, cu înțelepciunea lui rece și precisă, a socotit că liniștea Italiei poate șterge urmele furtunii din mintea mea. Mi-a asigurat banii de care aveam nevoie și l-a trimis iar pe Chibici Răvneanu să mă însoțească. Plecasem pe 26 februarie. Ajunși la Veneția, în noapte, gondola luneca pe canale ca o plutire a unui vis obosit. Plioscăitul apei, umbrele tremurate, felinarele, nimic nu era magie, ci spaimă, frică. Am cerut chiar în acea noapte să plecăm la Florența. Nici acolo n-am stat mult. Când m-am întors, nimic nu mai era întreg. Timpul își dădea ultima suflare. Tata murise. Fratele meu, Nicolae, murise și el. Matei, undeva, tăcea. Doar Harieta, sora mea, mai avea o fărâmă caldă de viață în ea. Unii mi-au oferit adăpost, Rosetti la moșia lui de la Sculeni, Creangă, Enăchescu. Dar eu n-am mai vrut țară, n-am mai vrut Iași, nici măcar tăcerea vreunei mănăstiri. M-am întors în București. Nu voiam să-l văd pe Slavici. El mă trădase, credea că sunt pierdut. Am stat câteva săptămâni. Lucrurile mele erau tot acolo, la el. Apoi am plecat spre Iași. Miron Pompiliu mi-a dat o odaie mică, în mijlocul orașului.
Acolo m-au găsit prietenii. M-au privit, dar nu m-au recunoscut. Ochii mei, altădată aprinși, erau stinși. Gândul meu nu mai înflorea. Îmi simțeam mintea învechită, ca un mecanism care nu mai are resort. Mi-au propus să lucrez, să inventariez documente. M-am dus, le-am răsfoit, dar m-au doborât. Manuscrisele nu mai însemnau nimic. În curând am fost silit să mă mut în casa lui Burlă. Aș fi putut, firește, să închiriez o odaie mobilată, să o fac a mea, să o rânduiesc cumva. Dar devenisem zgârcit. Nu din lipsă de bani, ci dintr-o frică surdă de viitor. Mă țineam de fiecare leu ca un naufragiat de o scândură. Ce să fi făcut? Nu mai știam dacă sunt în stare de vreo muncă, dacă mintea mea ar mai fi putut urni vreodată vreo idee împreună cu vorba. Prietenii m-au rugat cu stăruință să-mi cumpăr haine, cele de trebuință, din banii adunați. Din restul sumelor rămase din Italia, din ceea ce junimea îmi trimitea lunar prin chibici. 1500 de franci, o avere pentru un om încremenit. Dar aceste ajutoare, acești bani, mă umpleau de rușine. Ce om e acela care trăiește din mila altora, neputincios să scrie, să muncească? Un parazit tăcut, un cadavru cald. Într-o zi, prin iunie 1884, a venit Vlahuță să mă vadă. M-a găsit îngrășat, cu ochii încețoșați, mintea îmbâxită. Unora li s-a făcut milă, altora le stârneam doar curiozitatea, dar m-au scos iar prin crâșme, la Bolta Rece, la Socola. Dispăream zile întregi, rătăcind prin vii, dormind între fânuri, cum o făcusem altădată la Putna. Ziua mă plimbam. O luam din strada Lăpușneanu spre Păcurari, împreună cu gândurile mele grele. Mă rezemam de o stinghie de lemn și priveam lung spre dealuri. Galata, Cetățuia, Repedea. Încă mai aveam ochi să le văd. Creangă, cu sufletul lui simplu și adânc, se învârtea în jurul meu cu o clătinare din cap și cu o iubire mută, dar evlavioasă. Mă urcam încă, din când în când, în cerdacul din strada Țicăul de sus, pe patul acela de scânduri, dar nu mai aveam nimic din volubilitatea de altădată. Tăceam, iar el tăcea cu mine. În vara anului 1885 m-au trimis prietenii la Andrejevski, lângă Odessa. Băile de nămol îmi mai potoliră durerile, dar sufletul îmi era plictisit de moarte, iar la 2 septembrie am scris dintr-un hotel de mâna a treia, din Odessa, cerând bani să mă întorc. În ziua de 24 septembrie 1884, am primit un post de subbibliotecar, acolo unde, cu un deceniu în urmă, fusesem bibliotecar. Eram din nou între rafturi, între pagini. Superiorul meu era Caragiani. Stăteam în fundul sălii, în fața intrării, tăcut, împărțind cele câteva volume cerute. Apoi mă cufundam, cum se cuvine unui om cu minte, în lectura tăcută a zilei. Într-o iarnă am alunecat pe ghețuș și mi-am rupt piciorul. M-au dus la Sfântul Spiridon și am stat acolo câteva săptămâni. Veneau unii prieteni să mă vadă și jucam șah. Glumeam amar. Nu mai calcă iarbă verde piciorul lui Eminescu. Nu credeam în vindecare. Când am ieșit din spital, m-au dus într-o nouă locuință, plătită din puținul lor, o odăiță la etajul 3, ca o chilie. Și apoi, totul a început să se destrame din nou. Mă pierdeam nopțile prin cafenele și bordeie. Biblioteca rămânea cu ușile deschise, cărțile nu le mai înregistram. Ceream bani, uneori cu mâna tremurândă, și prietenilor și necunoscuților. Din buzunarele paltonului scoteam alune, ronțăind în mers. Mergeam, livid, cu pălăria înaltă, și bântuiam pe la curtezanele germane de la Hotel Vanghele. Imploram pe nemțește, Fräulein, Fräulein, machen Sie auf. Așa cum altădată implorasem cu versuri de foc femeia ideală, neatinsă, nevăzută. Dar cum femeile nu mi-aruncau decât ocări, iar expedițiile mele se sfârșeau cu intervenții jenante ale poliției, vechiul meu dispreț pentru ele, altădată metafizic și resemnat, se preschimba în fapte. Mă repezeam să le trag de turnura rochiilor. Cântam cucuruz cu frunza în sus, cu toată suflarea unei voci care nu mai avea ce pierde. Ceream vin, băteam cu bastonul în garduri și ziduri,
iar ulcelele unei babe, înșirate cu minți pe pari, îmi deveneau dușman imaginar. Cred că voiam doar să simt dacă lumea în care rătăcesc mai există sau dacă e doar o prelungire a fantasmelor mele, una în care n-am ieșit niciodată din sărmanul Dionis. La teatru mă întindeam pe bancă, necontenit, provocator, comentam tare, de parcă aș fi fost chemat să fac dreptate cu vocea, cu gestul. Iar când încercam să intru în vorbă cu alții, simțeam cum mi se învârteau rotițele în cap, sfârâind mărunt, încurcându-se între ele, iar sângele îmi năvălea rușinat în obraj. Atunci abandonam orice argument și declamam cu ochii în tavan. Și privind păienjenișul din tavan, de pe pilaștri, ascultăm pe craiul Ramses și visăm la ochi albaștri. Cuvinte nemțești, romanțe vechi, fragmente de vis. Toate mi umpleau ființa ca o brumă. Copiii alergau după mine, lumea râdea sau se ferea, iar burghezul cu suflet rotund își învăța odrasla cum se pierde mintea dacă scrii poezie. Dar în timp ce eu alunecam încet spre un liman pe care nu-l mai puteam părăsi, gloria mea creștea. Poeziile mele se strecurau prin bănci de liceu, ajungeau la inimile tinerilor și nu erau doar curiozitate. Pentru unii eram deja simbol. Iorga, încă elev, mă citea cu colegii săi, iar fetele din școlile ieșene se cutremurau duios la versurile mele. Le simțeam din când în când privirea când mă zăreau mâncând alune de la dugheana lui Ghiță Olteanu. În vara aceea m-au dus din nou la repedea. Am stricat 2 felinare și am apucat doamnele de faldurile rochilor, ca și cum aș fi vrut să trag de pe ele minciuna secolului. Am fost trimis din nou la ospiciu. Pe 9 noiembrie 1886, un gardist m-a predat ospiciului de alienați de lângă Mănăstirea Neamțului. Raportul semnat cu o cerneală rece de doctorii, Iuliano și Bogdan, era un act de abandon al rațiunii mele. În acea lume sfărâmată, mă păzea doctorul Ursulescu. La început am fost agitat, spărgeam pereți, urlam în nopți, fără ceasuri. Au zis că am delirium tremens. Știu doar că se năruise ceva în mine. Apoi brusc m-am potolit, scriam limpede. Zâmbeam uneori. Fusesem adus acolo într-o mizerie de nedescris. Și burlă îmi dăduse un palton. Prietenii, instituțiile, cunoștințele, începuseră să strângă bani pentru mine. Într-o scrisoare către Vlahuță, l-am rugat să nu mă mai umilească. Nu te pot încredința în destul cât de odioasă e pentru mine această specie de cerșetorie, deghizată sub titlul de subscripție publică, recompensă națională, etc. E drept că n-am bani, dar aceasta e departe de a fi un motiv pentru a întinde talgerul în public. Mai sunt destule alte mijloace onorabile pentru a-mi veni în ajutor. Îi spuneam. Pe la începutul lui februarie m-au vizitat Ion Creangă și Morțun. Era zăpadă groasă de o palmă domnească. Creangă văzuse un curcubeu spre răsărit din arhondaricul mănăstirii. A zis că-i semn de schimbare. Eu n-am spus nimic. Curcubeele nu răsar peste minți frânte, doar peste oameni care mai cred că se pot întoarce. La 10 aprilie 1887 am părăsit Mănăstirea Neamțului. N-am mai putut merge la Iași. Nici postul de sub-bibliotecar nu mă mai aștepta acolo. Nici eu nu mai aveam curajul să dau ochii cu lumea care mi văzuse rătăcirile. Mi-era rușine. Gheorghe Buzescu m-a însoțit până la Pașcani, iar de acolo am ajuns singur la Botoșani, la sora mea, Harieta. Stătea într-o casă mică, ascunsă în fundul unei ogrăzi de pe strada Sfântul Niculai. Harieta era fată bătrână, cu trupul prins în niște mașinării de fier grele, pe care le târa încet prin curte, fiind bolnavă și ea. Învățase singură să scrie, citea mult, avea o minte ascuțită, deși uneori cădea într-un soi de sarcasm întunecat. Avea o față albicioasă, dură, cu trăsături bărbătești și o privire tăioasă, dar când m-a văzut în pragul casei, a știut. A crezut că fusese aleasă să mă vindece. Cu o voință feroce și o dragoste ciudată, aproape religioasă, Harieta s-a dedicat îngrijirii mele. Acum nu mai aveam acele izbucniri violente, nu mai alungam femeile prin târg, dar căzusem într-o stare de amorțeală grea. Mă uitam într-un punct, fără să gândesc, fără să simt.
Mâncam doar dacă mi se spunea. Mă mișcam numai împins de vocea Harietei. Picioarele mi se acoperiseră din nou de răni. Capul îmi zvâgnea într-o coroană de durere. M-au dus din nou la spitalul Sfântul Spiridon, dar n-am stat mult. La începutul lui mai, Harieta m-a luat acasă și a început, cu o sârguință de monah, să-mi urmeze tratamentul. Băi de romaniță, frecții cu mercur, picături de iod. În curând m-am simțit mai bine. Am început să scriu din nou, din memorie, cum făceam și altădată, și ieșeam la plimbare, pe câmp, la braț cu Harieta. Oamenii din oraș mă vedeau iar pășind pe stradă, cu aer sănătos și cu o veselie ușor de confundat cu seninătatea. Trăgeam cu plăcere dintr-o țigară, ca și cum îmi ardeam toate gândurile. Pe când eram încă la Mănăstirea Neamțului, niște tineri din Iași, elevi ai școlii de pictură, m-au rugat să le dau voie să facă o colectă pentru mine. Nu am răspuns. Mi-era rușine. Dar ei au luat tăcerea mea drept aprobare și au lansat 500 de liste de subscripție. 10 bani să dea fiecare. Mulți n-au dat nici atât. Dar toți s-au strâns câteva mii de lei. S-au organizat 2 concerte la Iași, s-au primit ajutoare de la Cuza și Morțun. Toate acestea au mai adunat ceva. Banii mergeau la Harieta, însă sora mea ținea banii, îi ascundea. Avea planuri cu ei. Credea că o să ne trăim bătrânețile împreună cumva. Trupul meu începea iar să cedeze. Răni, dureri, sânge rău. M-au dus la Iași, la casa lui Ștefan Emilian. 5 doctori m-au cercetat într-o singură zi, 14 iulie, Otremba, Botez, Filipescu, Negel și Rigler. Au decis tratament antiluetic, într-un loc bun. Și așa am pornit spre Hall, în Austria, din nou. Doctorul Focșa m-a însoțit, iar Harieta m-a condus până la Verești. M-am oprit puțin la Viena pentru consult. Notnagel, Neumann, Meinert. La întoarcere, cu friguri și capul răsunând de huruitul trenurilor, Harieta mi-a spus, convinsă, lipsa mea te-a calicit. Vrând să lucrez din nou, i-am scris lui Maiorescu. L-am rugat să-mi trimită cărțile și hârtiile lăsate la dânsul. Nu-mi răspunse. Tăcerea lui, elegantă și rece, îmi păru mai apăsătoare decât un refuz. Știam că le păstrează cu prudență de arhivar, dar nu eram o piesă de muzeu. Voiam să lucrez. Aveam în gând o a 3-a ediție a poeziilor mele. Îmi cumpărasem 2 caiete groase, legate în marochin, ferecate cu broaște și chei. Le țineam în sertar ca pe 2 sicrie ale unei renașteri. Apoi s-a făcut și la Botoșani un comitet. Trupa de teatru Fani Tardini Vlădicescu a jucat pentru mine și a strâns 646 de lei. Mi-au dat o parte în numerar, restul i-au depus la Casa de Economii. Îmi amintesc ziua în care am mers să-i ridic. Stăteam în ploaie, cu mâna pe clanță, codindu-mă să intru. Mă simțeam ca un cerșetor la ușa propriei mele vieți. Apoi, la 2 aprilie 1888, prin stăruințe, Camera de Conturi luă în discuție să mi se ofere o pensie de 250 de lei. Un colac de salvare aruncat unui om care se scufundase de mult. Într-un final, mi-am revăzut poeziile. Au trezit din nou în mine toată dragostea pentru Veronica. Era o iubire care, cu cât era mai departe, cu atât părea mai blândă, mai sfântă. Îi scrisesem poate pe furiș, fără ca Harieta să știe, căci nu o putea suporta. Dragă Veronica, uită totul. Nenorocirea care m-a lovit e destulă pedeapsă că n-am voit să te ascult. Ce viață dezordonată am dus! Toate sfaturile tale erau așa de sincere, așa de bune, așa de drepte, încât dacă îndeplineam o parte din ele, azi n-aș zăcea pe patul de suferinți. Și atunci, împinsă de o răbufnire de milă, a venit. A apărut ca un vis spre groaza Harietei. Veronica mi-a șoptit planuri de plecare și, într-adevăr, am fugit amândoi, lăsând în urmă blestemele surorii mele. Harieta, cu speranțele ei legate de pensia mea și visul unei case, s-a prăbușit. Ne-am mai văzut o singură dată în toamna acelui an și apoi niciodată. La București mi s-a oferit iar prilejul de a lucra. România Liberă mi-a propus o colaborare cu 200 de lei pe lună.
Nu era mult, dar era ceva. Am scris câteva articole. Nu știu dacă lumea bănuia că sale mele. Erau limpezi, cumpătate, parcă scrise de un om senin. Și poate eram. În redacția din Pasajul Român mă așezam din nou la masă. Dar de multe ori nu scriam. Visam. Stăteam într-o odaie sărăcăcioasă, ca toate celelalte pe care le avusesem. Trăgeam cu mine același palton ros, aceeași pălărie ciuruită, aceiași pantofi scorojiți. Dar nu trăiam în mizerie, așa cum s-a spus. Prietenii mă urmăreau cu discreție, îmi trimiteau bani prin pătrașcu, care avea grijă să nu-mi dea mai mult decât era nevoie. Mergeam la teatru, la cafenea. Declamam pasaje întregi din Virgiliu și citeam, zile și nopți, istorie, cronici, până când boala a pus din nou stăpânire pe mintea mea. Toată viața mea fusesem sărac. Nu m-am plâns, nici nu m-am rușinat. Dar spre sfârșit m-a cuprins o sete de bogăție cumplită, nefirească, copilărească aproape. Culegeam pietricele de pe jos, lemnul ars, hârtia călcată de pași. Toate mi se păreau comori ascunse. Le strângeam tăcut și visam că voi scoate din ele diamante. Da, diamante adevărate. Purtam o contabilitate precisă, scrijelind cifre fără sfârșit pe ulucile ospiciului, planuri de cumpărare de moșii, sate, chiar și lumea, dacă era de vânzare. Se zvonea că strigam ca o fiară, că rupeam tot în jur. Minciuni teatrale, de ale unor oameni care n-au cunoscut niciodată zbuciumul fără spectacol. Eram doar obosit. Eram istovit. Mintea mea, care cântărise atâtea gânduri, nu mai voia nimic. Aveam o durere adâncă în inimă, tumefiată de bătăile care o străbătuseră ani la rând. Miercuri seara, pe 14 iunie, cu o ultimă licărire de luciditate, l-am chemat pe bătrânul doctor. L-am privit drept în ochi și i-am spus că trupul mă doare cumplit. M-am întins apoi în tăcere, simțind cum inima își pierde ritmul, cum timpul nu mai are unde să curgă. Dimineața nu mai eram. Joi, pe 15 iunie, 1888, în zorii zilei, m-am desprins de lume. 2 servitori analfabeți ai spitalului au fost trimiși să anunțe plecarea mea dintre cei vii. Moartea lui Mihai Eminescu. Ziarele care altădată mă ignorau sau mă luau în râs scriau acum versuri de jale. Vulcan în familia striga. Națiunea mea îmbracă doliu. Poezia română plânge. Vi s-a stins un luceafăr. HD-ul, cu patosul său obișnuit, își certa contemporanii. Cum să nu înnebunească? A fost unul dintre acei poeți care nu întind mâna cerșetoare. Așa poet a fost Eminescu. Sâmbătă, trupul meu a fost expus în biserica Sfântul Gheorghe. Lumea s-a apropiat în tăcere, mă priveau cu uimire și teamă. Capul îmi era înfășurat cu un bandaj negru, tăcerea definitivă a rănilor adânci. Unii au spus că am fost ucis. Poate că am fost. Dar cine mai știe adevărul? Harieta, sora mea, departe, paralizată de durere, a crezut și ea asta. Spre seară, pe 17 iunie, cortegiul meu a pornit spre Belu. Studenți, gazetari, câțiva prieteni, printre ei Catargiu, Maiorescu, Cogălnicianu, Rosetti, toți stăteau sub umbrelele lor, căci o ploaie măruntă cădea dintr-un cer îndoliat. S-au ținut discursuri, cuvinte goale poate, sau poate prea târzii. La mormânt, între un brad și câțiva tei, m-au lăsat. Soarta a vrut ca Veronica să moară la puțină vreme după mine. Astfel, povestea noastră, atât de frântă în viață, a fost închisă de moarte cu o trăinicie pe care nici o logodnă, nici o cununie n-ar fi putut o garanta. Ne-am sfârșit ca în poezie, în tăcere, aproape împreună.